You know what? I'm not leaving. Oh, da, bum, suntem live în episodul 25 din seara de cripto din sezonul 9. Vorbim despre piețele financiare, discutăm ce s-a întâmplat săptămâna asta pe inflație, dar mai ales pe bursa americană, pentru că, țineți-vă bine, a făcut un nou maxim istoric, 7800 de puncte. A fost mai devreme peste 7800, acum a corectat un pic. După cum ați văzut în intro, indicele S&P 500 foarte bine, ați văzut și Nasdaq-ul care a trecut de 30.000. Indicele BET pe România stă foarte bine, adică ați văzut în continuare printre cele mai performante, dacă nu cea mai performantă bursă din lume, vom vedea până când.
dar în același timp cripto nu face absolut nimic și se tranzacționează cum se tranzacționau metalele cel mai probabil înainte de 2020, da? Când metale nu făceau absolut nimic în toate piețele financiare, urcau metale, mergeau în lateral o perioadă lungă de timp până când desigur și metalele au avut o reacție foarte puternică. Apropo de metale, aurul a urcat peste zona de 4300, s-a dus spre 4500 și acum corectează, la fel ce argintul a avut o urcare foarte bună, iar cripto în continuare dezamăgește. Întrebarea este, zona de cripto este moartă sau nu e moartă? Nu mi se pare moartă, la nivel fundamental mi se pare cea mai bună din istorie și aici este ironia sorții, pentru că la nivel fundamental stăm foarte bine. Toate fondurile mari de investiții, ETF-urile și toate companiile sunt aici și chiar construiesc pe blockchain, fie că vorbim de Ethereum, fie că vorbim de Solana, fie că vorbim de alte. Blockchain-ul vezi în fiecare săptămână știri foarte bune. La nivel și de rețele, dacă te uiți la ETH, dacă te uiți la Solana, cresc în fiecare săptămână sau în fiecare an, de la an la an, cresc foarte mult. Numai că ceva nu crește, ceea ce înseamnă prețul. Ne vom uita imediat, deoarece sentimentul este la nivel de 2018, adică n-am mai văzut așa sentiment decât în 2018 a fost o singură dată, într-un bear market foarte dur, dar nici atunci, o să ne uităm un pic la RSI-ul ETH din 2018 să vedeți că nici atunci n-a fost chiar atât de grav și prețul atât de suprimat cât este în momentul de față. ETF-urile cumpără, totul arată bine pe hârtie, numai că lichiditatea pentru cripto nu este aici. Poate să fie bine pentru cei care vor să acumuleze în pace, în liniște, că nu e niciun fel de hype, dar poate să fie rău pentru cei care n-au niciun fel de răbdare și niciun fel de plan pentru zona de cripto sau poate n-au deloc acțiuni și stau să uită cum S&P-ul urcă, cum metalele urcă, cum petrolul urcă, cum totul urcă în afară de zona de cripto. S-a mai întâmplat în trecut, v-am mai zis, cu metalele care au avut o dinamică destul de similară când nimeni nu le băga în seamă. Acum e și teoria, desigur, că se face short foarte mare, un fel de hedge. Cripto e un fel de hedge, deoarece totul crește în afară de cripto și cumva fondurile, da, cumpără pe de altă parte, dar în futures suprimează piața și asta se poate. A făcut-o și pe metale în trecut, dar nu vom ști decât mulți ani de acum încolo, dacă a fost cazul sau nu, nu? Cum s-a întâmplat și la metale care au fost suprimate câți ani de zile, vreo 10, cam așa. Vreo 10 ani de zile de suprimare și apoi, desigur, când băncile au luat foarte mari amenzi pentru că au suprimat prețul la metale, ați văzut ce s-a întâmplat după 2022-2023 încolo, dar veni și pe o cerere destul de mare. Trebuie să fim și sinceri, în momentul de față, cererea pentru zona de cripto este slabă. Chiar dacă vedem lucruri bune la nivel fundamental, la nivel de lichiditate, la nivel de retail, e foarte slab, deoarece performanța a fost slabă comparativ cu celelalte piețe, iar știm foarte bine că lichiditatea se duce în momentul în care ceva crește. În momentul când ceva scade, lichiditatea nu este interesată de acel lucru. Fie că este metal, fie că este acțiune, fie că este criptomonedă. Da? Dar, din nou, nu cred că zona de criptomonede este moartă, dar clar traversăm o perioadă foarte nefastă în zona de cripto. Nu cred că o să țină la infinit. Ne vom uita imediat pe grafice să vedem care sunt lucrurile de analizat, dar după cum vedem, ETH pe unde l-am lăsat? 1873, ba 1800, ba 1600, ba 1900, iar Bitcoin ba 62, ba 63, ba 64, ba 65. Adică volatilitate foarte slabă în zona de criptomonede, atipică pentru această zonă, deoarece întotdeauna noi aici aveam volatilitate foarte mare, fie că era în sus, fie că era în jos. Cred că dacă ar și pica prețul, adică dacă pe ETH s-ar duce sub 1500, cred că ar fi mai mare interes decât această stagnare, această capitulare a timpului în zona de criptomonede este dură de cele mai multe ori. Dar pe de altă parte, din nou, vă dă șansa să acumulați ce vă doriți din zona asta de criptomonede în pace. Da? Că până acum era foarte mare volatilitate, era stânga-dreapta, crește, face, urcă. Acum e o stagnare în lateral, în timp ce tot ce ține de fundamental crește. Și ne vom uita imediat la zona fundamentală, totul crește, da? În afară de prețul care desigur stagnează. Inflația a venit foarte bine și vom discuta despre asta în acest live. A venit bine, în așteptare 3,4% am văzut inflația de bază, iar cea core a fost la 2,5%, în scădere ambele. Au fost în scădere de luna trecută, la fel și PPI-ul, am văzut lună peste lună că a venit destul de bine, adică în scădere, iar lunar a venit în așteptare. Deci, din nou, inflația nu pare o problemă, chiar dacă am văzut prețul la petrol în luna asta, în luna trecută, că întotdeauna ne uităm la inflație pe luna trecută, în iulie, ridicat, totuși prețul la mașinile uzate au tras în jos acest indice de inflație și de-aia am avut o inflație foarte, foarte mărită, ci una care a venit într-o zonă bună. Acum,
Pentru că am văzut inflația asta și șomajul, le putem pune cap la cap pentru a putea trage o concluzie dacă se ridică dobânda de referință pe 16 septembrie sau nu. Sau cel puțin să tragem o concluzie pentru luna asta și pentru direcția piețelor financiare în luna asta, da? Pentru că mai vedem încă un șomaj și încă o inflație până pe 16 septembrie, când vom vedea verdictul FOMC al lui Kevin Warsh și a comitetului lui de 12 membri sau când naiba vor vota. Vom vedea atunci, da? Dar până acum avem așa, avem minus 23.000 de locuri de muncă, ceea ce înseamnă că piața muncii nu mai este atât de agresivă cât era în trecut, adică nu e atât de bună și stabilă. Avem totuși șomajul care este în scădere și o discrepanță acolo între cele două. Vom vedea în raportările viitoare care este adevărul. De obicei, când ai locurile de muncă în scădere ulterior, îți urcă și șomajul în citirile viitoare. Dar momentan asta nu te duce cu gândul că vei avea o urcare de dobândă, cel puțin din șomaj. Acum, dacă ne raportăm la inflație, în niciun caz că nu te duce cu gândul, numai dacă Kevin Warsh și comitetul lui chiar vor să fie super agresivi, ceea ce n-au fost la ședința trecută, deci ar fi acum, știi, în septembrie. Adică n-au fost agresivi atunci când inflația era mai mare, acum inflația este un pic în scădere sau în așteptarea analiștilor pentru luna iulie și de ce ai urcat dobânda, nu? Cel puțin momentan. Acum vom vedea inflație și pe august, dacă se întâmplă ceva acolo, vom vedea. Dar momentan, ținând și uitându-ne pe aceste date, nu avem de ce să ne speriem pentru o urcare de dobândă momentan. Șansele erau de 70% și vă ziceam, ele vor scădea. După ce vom vedea șomajul și după ce vom vedea inflația, o să vedeți că ele vor să scadă. Și au scăzut pe la 30 un pic, 34%, după cum ați văzut în slide-urile de introducere. Da? Deci 34% șanse avem în momentul de față ca dobânda să fie urcată, iar piața desigur aproxima că vom vedea o urcare cu 70%. Diminuând acest lucru, clar că piețele au reacționat bine și aici ne referim la toate piețele în afară de cripto. Care și cripto a avut o reacție cât de cât, ați văzut, dar slăbuță. Asta a fost înainte de CPI sau la CPI. Ați văzut când DTA s-a dus la, din nou, 1920, 1925 și apoi după ce am văzut inflația în așteptare a picat din nou. Dar bursa a mers pe ideea că dacă inflația e bună, dacă Kevin Warsh nu va ridica dobânda de referință, atunci putem face all-time high. Ceea ce s-a și întâmplat, bursa, S&P-ul a făcut all-time high. Pe de altă parte, Nasdaq-ul n-a făcut all-time high și asta e o chestie interesantă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că zona tehnologică cumva șchiopătează un pic față de celelalte companii din S&P 500. Asta înseamnă, dar după cum ați văzut vine din urmă, deoarece am recăpătat pe Nasdaq, pe US 100, ați văzut că am recăpătat zona de 30.000, da? Deci pe Nasdaq am recăpătat 30.000, ceea ce nu e așa de rău, dar a avut așa o mică idee că lichiditatea s-ar duce din zona tehnologică și în cealaltă parte a S&P-ului, da? Care multe companii din S&P sunt unele dintre ele subevaluate în momentul de față și în zona tehnologică sunt multe dintre ele supraevaluate, ok? În momentul acesta. Și de asta probabil vezi ceva schimbări de lichiditate acolo. Deci, din nou, bursa a reacționat foarte bine, aurul a avut o urcare imediat după inflație, acum un pic stagnează, petrolul, Trump și cu iranienii în continuare se ceartă, iranienii fac mișto de Trump, că nu va face deal oricum până când el nu pleacă, deci până când nu pleacă Trump în 2028 să-și ia gândul că Statele Unite va face un deal cu Iranul, pe de altă parte ăsta Trump zice că e aproape de un deal și tot așa, că deschide strâmtoarea Hormuz, că nu deschide strâmtoarea Hormuz, că bombardează în strâmtoarea Hormuz americanii, că nu bombardează nave în strâmtoarea Hormuz și tot o ținem așa, dar pare că piața cumva s-a aliniat la ce se întâmplă în momentul de față și nu mai are reacții pe zona de război. Adică cel puțin din zona asta nu mai vedem reacții. Că zice Trump ceva sau zic iranienii ceva, nu prea mai contează, doar ce impactul principal e primul și apoi nu mai vedem un impact atât de mare. La fel ca și în cazul tarifelor, azi Trump a pus tarife, nu i-a păsat nimănui a 15.000 oară când le pune. Și nu i-a mai pasă nimănui când zice Trump că se face deal-ul a 37 oară. Dacă vă vine să credeți așa ceva, dar da, a zis, cred că am trecut de 40 de ori de când a zis că se face deal-ul și nu se mai face. Ok? Pare că e aproape, duce așa cu zăhărelul. Clar că sunt și știri acum că Trump, nu știu dacă îl mai am pe aici, a rămas fără o mână între timp, președintele. Sunt știri că Trump ar vrea să iasă din războiul ăsta și clar că ar vrea să iasă, nu? Ar vrea să iasă cu capul sus, numai că nu știm dacă se poate după ce gaura a lăsat. Și la nivel de bani, dar și la nivel de bugetul Iranului, care acum au un buget foarte mic, având în vedere cât au trebuit să bage și în armate și cât ar trebui să bage în reconstrucția țării. Și că acum ar vrea să iasă cu orice preț, chiar să redeschidă strâmtoarea și să revină la același lucru care erau înainte de război.
Adică fix același deal care era înainte de război. Și cred că așa se va termina. Poate nu știu dacă mandatul lui Trump, dar așa se va termina. Cu un deal care probabil e similar cu ce s-a întâmplat între Statele Unite și Iran înainte. Cu 15 ani în care Iranul să nu aibă bomba nucleară sau 20 de ani să nu aibă uranium sau ceva de genul acesta. Probabil ăsta va fi deal-ul. Între timp totul se mișcă treburi. Ați văzut că Arabia Saudită cu toate țările din Golf au început să facă niște conducte în deșert, să le ducă, cumva să mute din strâmtoarea Hormuz partea asta de trecere a petrolului într-o altă zonă, într-o altă strâmtoare care oricum și aia are problemele ei, dar cumva se mișcă chestii pe sub masă și am putea vedea în viitor, nu știu, în următorii 5 ani, nu cred că se face atât de repede, am văzut că se construiește câteva pe sub deșert. Așa, da, sunt greu de construit, nu se fac imediat. Unii ar zice că anul viitor vom vedea ceva de genul ăsta, unii zic că în 2-3 ani, da, ușor, probabil strâmtoarea aia nu o să mai fie atât de importantă cum este acum. Clar că va rămâne, dar nu știu dacă va fi 20% din tot petrolul planetar, cât e în momentul de față, va trece pe acolo. Probabil se va diminua și atunci vom vedea și rolul Iranului să fie un pic mai mic în viitor și atunci, da, poți să-i forțezi într-un fel să facă un alt tip de deal. Momentan, ei au strâmtoarea aia și cam atât, știi? Dar știu să tragă de aia și știu să facă deal-ul bine. Vă salut pe toți de pe chat, despre asta vom discuta și ce se mai întâmplă în România. Ați văzut cu Salvarea Neagră, care fură copii, asta se propagă prin social media și oamenii au început să creadă. Vom discuta impactul acestui lucru a social media și a fake news-ului, dar și a inteligenței artificiale în viața noastră și cum vor arăta următorii 10 ani, care vor arăta probabil distopic din multe puncte de vedere și vom discuta și despre asta. Vom discuta și despre joburi interesante pentru viitor. După cum vedeți, inteligența artificială își pune amprenta pe orice domeniu, orice, de la finanțe, de la, nu știu, companii multinaționale, de la marketing, de la SEO, de la tot își pune impact în momentul de față în inteligența artificială din ce în ce mai tare. Și atunci ce o să se întâmple cu noi, cu oamenii în următorii 10 ani, o să fie destul de interesant și care joburi vor ieși în față și vor fi plătite foarte bine, că poate asta v-ar interesa, nu știu, dacă vreți să faceți copii, dacă aveți copii, poate în ce direcție să-i duceți. Și pot să vă dau o idee, asta nu înseamnă neapărat că știu eu exact ce se va întâmpla, dar privind retrospectiv ne putem uita un pic să vedem ce s-a întâmplat și ce ar putea urma în zona asta de locuri de muncă sau cum ar putea arăta omul în general, nu? Care nu o să mai aibă multe de făcut, poate, cum zicea Elon Musk în următorii 10 ani, că vin roboții peste noi. Vom discuta despre tot și toate în acest live, dar vreau să vă aud și pe voi. Ați văzut eclipsa totală de soare. Dacă ați fost în Spania, spuneți-mi și de unde mă urmăriți. În Olanda, în continuare, este foarte frig. Probabil o să ard mai multe calorii pe live-ul ăsta decât am mars la sală. Apropo, sunt în cea mai bună formă, probabil, pe care am avut în ultimii 5-6 ani de zile, deoarece având în vedere că lucrurile sunt un pic mai nevolatile în zona de criptomonede, dar și în sfera financiară, mai ales că este luna august, am timp să mă țin mai mult de partea de sală sau de partea de nutriție și asta îmi place pe parte și am mai mult timp, să zicem, să am creierul un pic mai degajat față de cazurile precedente. Poate astea sunt lucrurile cât de cât bune în ceea ce înseamnă această zonă de bear pe zona de criptomonede și această zonă liniștită prin care o traversăm în momentul de față. Cred că pentru prima dată scad sub 20% la body fat, ceea ce e excelent. Cred că n-am mai avut sub 20% la body fat de ceva timp. Cred că am 19,9 sau 19,8. Trebuie să ajung desigur undeva pe la 16-15, deci e drum lung până acolo. Problema mea e cu nutriția, aia e destul de grea de rezolvat, deoarece dacă vreți să vă apucați de orice înseamnă fitness, puteți să vă duceți voi să trageți de toate fiarele posibile și imposibile, să faceți toate exercițiile posibile și imposibile degeaba. Dacă nu știți, ăla e primul lucru în nutriție, primul lucru în fitness, nutriția, dacă nu ți-l ții pe ăla degeaba. Bun, ați văzut eclipsa sau nu ați văzut-o? Eu n-am văzut-o, am trecut prin Olanda chiar și puteam să o văd, 88%, dar n-aveam ochelari. Am trecut pe stradă, dar nu m-am uitat la soare, că nu vreau să orbesc. Acum, nu știu dacă orbești, nu orbești, dacă te uiți la soare, da? E prima eclipsă de soare din 1999, totală, în Europa. A mai fost prin America de Sud, prin Mexic, prin Statele Unite, din câte țin minte, dar în Europa din 1999 n-am mai fost. Pe aia din 1999 mi-o amintesc foarte bine. Câți ani aveam? Aveam vreo 6-7 ani. 7 ani, cam pe acolo, 7 ani. Aveam în 1999, dar eu amintesc destul de bine, aveam un scăunel mic, am ieșit în fața blocului, mi-am pus ochelarii aia și mă uitam la eclipsă
și nu înțelegeam mare lucru din ce se întâmpla acolo, dar părea interesant, cel puțin pentru mine atunci când aveam 6-7 ani, în 1999. Ați văzut Eclipsa, nu ați văzut-o? Lăsați comentarii, imediat mă uit aici. Apă și flotări, exact, apă și flotări. Avem aici apă, e și căldură destul de mare, un nou val de căldură în Europa. În Olanda au fost azi 35 de grade. În Olanda în care temperatura nu trebuie să treacă de 30. Vara asta au fost, cred că, săptămâni la rând în care am avut peste 30 de grade. Adică se transformă Olanda în Spania, în Barcelona, mai ales că în Haga e și plajă, poți să te duci să faci plajă. Ok? Deci se transformă ușor, ușor toată planeta în căldură, peste tot. Bun. SEC to vote Friday on proposing regulation crypto. Am auzit. Deci ați văzut, n-a trecut Clarity Act-ul, v-am zis că nu o să treacă, v-am zis oricum că o să treacă, ceva o să treacă până la finalul anului, că nu trece Clarity Act-ul, că senatorii sunt cum sunt pe zona de criptomonede. Ați văzut aia Warren în sfârșit mereu când vorbește cripto nu trebuie reglementată la sânge, ea care are câteva milioane de dolari făcute și nimeni nu știe de unde le are făcute. A intrat cu vreo 100 de mii, are 100 și ceva de mii pe an și în cont are câteva milioane și ne vorbește nouă ăștora de aici din zona de cripto că domnule, regulile trebuie să fie reguli, trebuie să fie stricte, Trump face, drege, nu putem să lăsăm așa, da, și ea între timp sigur face și ea multe milioane de dolari din bursa americană. Deci asta este politica în general, ați văzut-o și în România, cam același lucru, dar ăștia în România să bat pe un os mult mai mic, mult mai mic și de asta fiecare când ajung la putere încearcă să tragă cât pot pentru că știu că se va duce momentul lor și papa la revedere. De asta nu se face mare lucru în țărișoara asta numită România, deoarece toți trag pentru ciolan, nu? De-aia nici nu avem alegeri anticipate în România, dacă nu știați, strict din motivul ăsta. Că nimeni nu vrea alegeri anticipate. Tu dacă ești senator, tu dacă ești în parlament, vrei acum să-ți aperi locul, să faci din nou campanie, Doamne ferește, așa ceva. Nu se poate, mai bine stăm, că ați văzut că acolo să stă. Te duci, stai, mai treci o lege, dacă odată la 15 ani, dacă treci una pe mandat, e excelent și stai și vine banii, cum s-ar zice pe internet, stai și vine bani. Bun. Deci n-a trecut Clarity Act-ul, nici măcar n-a fost propus la vot, că n-a intrat pe ordinea de zi, dar probabil va intra. Până la final de an, cel mai probabil, fie va intra, fie SEC-ul va reglementa, fie CFTC-ul va reglementa. De ce? Se dorește asta pentru a avea claritate în ceea ce înseamnă zona de criptomonede, dar o claritate cât de cât bună, adică să nu suprim zona asta, cum s-a mai întâmplat și cu altele, ci să-i dai o șansă. Și asta, șansa, dacă eu dai, eu cred că lichiditatea va veni. Eu cred că mulți așteaptă pe margine în momentul de față în ceea ce înseamnă cripto, deoarece nu există o claritate în ceea ce înseamnă aceste token-uri și ce fac ele și care ar fi utilitatea lor într-o zonă sau alta și dacă cumperi pe aia ce faci. Eu zic totuși că se va ajunge acolo. De ce? Pentru că în continuare ați văzut, BlackRock a avut cea mai bună săptămâna trecută pe ETF-urile de Bitcoin și pe ETF-urile de ETH. Din nou se acumulează. Și atâta timp cât se acumulează, clar că ăștia știu ceva. Or să ducă și cripto în sus la un moment dat. Numai că nu acum, întâi scapă dării tăi, pleacă toți și pe urmă o duc în sus. Te duce ETH în sus sau duce Bitcoin sunt și încă 5 și gata, aia a fost. Să duc alea la câteva trilioane în capitalizare în ceva timp până acum încolo și papa la revedere și au făcut oamenii banii și noi din retail cei care am mai rămas, că nu o să fim prea mulți în momentul ăla. Chiar avem o conversație cu un prieten care îmi zicea, domnule, că nu este ETH, unde este ETH la 10.000? Absolut nu este la 10.000, dar i-am și răspuns. Sunt absolut convins că în momentul în care va ajunge la 10.000, nu cred că o să ai nici măcar un ETH. Și am mai văzut filmul ăsta de multe ori, adică mulți vin, zic, aoleu, 10.000, cumpăr și eu de $1.000, n-a crescut, acum e 500, pe urmă, peste 5 ani de zile se trezesc că ETH și ajunge la 10.000 sau mai mult de 10.000 și pe urmă să uite în portofel, n-au nici măcar un ETH. Caz similar cu Bitcoin sau caz similar cu Solana sau caz similar cu orice ai vrea tu din ciclurile precedente. Toată așteptarea este complicată și în momentul în care renunți psihologic la ceva, nu o să mai vine să mai investești în niciun caz. Și de-aia ziceam, dacă aveți un target pentru Bitcoin, pentru ETH, pentru orice vreți să acumulați, acum vi-l puteți face. Adică unii au target la 100 de ETH și la 100 de ETH atinge 10.000. Când atinge, poate în 20 de ani, rămâne de văzut, eu cred că va atinge mai devreme. Sunt șanse să atingă
atingă mai devreme, că nu știe nimeni exact dacă vă atinge sau nu, că întotdeauna este un risc-recompensă, ok? Dar dacă te uiți la chart, seamănă foarte mult cu ce s-a întâmplat pe acțiunile de tech, că fix așa se tranzacționează. După o bulă, fix așa arată un grafic, după o bulă, fix ca ETH arată un grafic în momentul de față. Da? Fix ca ETH. Și a mai fost și Netflix, a mai fost și Amazon, a mai fost și Tesla, au mai fost și altele în trecut, Nvidia, care au arătat cât de cât similar la nivel de tranzacționare. Adică moarte și îngropate, până când n-au mai fost moarte și îngropate și au început să crească. Deodată, când de fapt chiar au făcut ceva. Așa se va întâmpla probabil și cu orice ține de zona de cripto. Când chiar se va întâmpla o lichiditate foarte mare și lucruri mai reale, atunci voi avea o creștere exponențială, similar cum vezi în zona tehnologică în momentul de față. Da, până ajungi acolo, te mănâncă rechinii peste tot. De asta zic, dacă ai un target pentru orice vrei să acumulezi în zona de criptomonede, poți să-l faci destul de lejer în momentul de față, mai ales că pare că lucrurile stau în lateral. Una e să faci un target de 100 de ETH când te hași la 5000, una e când e la 2000 sau la 1500 sau la 1000. E mult mai ușor. Sau dacă stagnează un an, 2, 3, cât a stagnat în 2021 până în 2025-2026 în momentul de față. Adică ai mai mult timp să acumulezi chestia respectivă. Desigur, e complicat, nu? Că toți trecanii și zici, ok, bun, să zicem că fac la un moment dat și crește, da, fac 50 de ani. Ok, da, dar la fel e și pe investițiile în zona clasică. Dacă începi să investești de la 30 de ani, faci și tu 200-300 de mii sau 500 de mii când faci 50-60 de ani. Și atunci e mai complicat. Zic că aici se poate întâmpla mult mai rapid decât dacă investești, nu știu, 500 de lei în fiecare zi sau 300 de lei în fiecare lună și aștepți bătrânețea. Că nu știu ce se va întâmpla până la bătrânețe, ok? E drum lung până acolo, până în direcția aia. Băi, Warren e pe stilul hoțul strigă hoțul. Așa sunt majoritatea politicienilor, de-aia politica e cum e. Da? De-aia politica peste tot în lume e cum e și de-aia ziceam eu, inteligența artificială va ataca și acolo, o să vedeți. Mai devreme sau mai târziu va veni unul cu o idee să facă un partid de AI. Că nu va fi în România, că va fi în alte țări, vor începe chestii de genul ăsta cu partid de AI. 3 oameni cu un AI. 3 oameni cu un AI își fac partid. O să vedeți. 2 oameni cu un AI își fac partid și iau 10, 15, 20, 25%, poate unii chiar mai mult. O să vedeți. Nu știu dacă în România suntem chiar atât de deschiși, dar în alte regiuni e posibil. Chiar poate și în România, având în vedere că acum noi credem că merge o ambulanță neagră pe stradă și răpește copii. Deci dacă am ajuns acolo, e destul de clar. Acum ați văzut cazul cu ambulanță neagră. Un mare fake news pe internet se propagă, da, cu treaba asta. Plus, în Cluj, unii au atacat o ambulanță crezând că e ambulanța neagră. Deci s-au dus mult mai sus, uitându-se pe social media, văzând cazul ăsta și crezând că este unul real. Wow, când au văzut o ambulanță și poate era un pic prăfuită, adică nu era ștearsă de praf de ceva timp, că e mai greu când te duci să ajungi într-o parte să ștergi așa, poate arăta un pic neagră și s-au dus peste ea și au vandalizat. Nu vă arăt imagini că n-are de ce. Dar asta ne arată un lucru interesant. Cum va arăta viitorul? Fix așa, oamenii vor fi mai proști și mai ușor manipulabili din toate punctele de vedere. Da? Iar inteligența artificială asta va face. Va face ca manipularea să fie mai ușor făcută, mai ales pe internet și o să trăim într-un AI slop. Adică totul o să fie AI până în 2035, cel puțin așa văd eu, de la scris. Ați văzut, foarte puțini oameni mai scriu cu mânuța lor, mai ales pe social media. Imagine, video, totul o să fie inteligența artificială. Eu zic 90 ceva la asta din tot internetul probabil va fi inteligența artificială, AI slop până în 2035. Ce va face asta din creierul uman? Îl va face foarte prost, ok? Și îl va face manipulabil. Desigur, manipularea oricum ea se întâmplă, dar odată cu chestiile astea, cu această ambulanță și cu aceste știri, cu fake news-uri, vin peste noi și cu regulile, desigur, stricte. Ați văzut că și în România vrea să bage o reglementare dură pe social media și cu controlul. O să vină cu controlul peste noi. Da? Deci o să vină cu controlul peste noi, în același timp omul o să devine din ce în ce mai prost, o manipulare o să fie acceptabilă, cealaltă manipulare nu o să fie acceptabilă, că așa a fost întotdeauna. Manipulările sunt din ambele direcții, depinde cine face manipularea. Manipularea e rea numai dacă nu o face cine trebuie. Exact, dacă nu face manipularea cine trebuie, atunci e rea.
Când o face cine trebuie, de cele mai multe ori nu este rea. Uite la cazul Statele Unite, nu? Statele Unite în care când ei manipulează omul să creadă că ei intră în Venezuela pentru că era un dictator rău, că numai de asta intră în Venezuela, nu și pentru petrol, sau că fac acest conflict cu Iranul numai pentru arme nucleare, deci da, nu pentru petrol. Deci manipularea e bună dacă o face cine trebuie, dar până în 2035 veți vedea asta. O vom trăi într-un AI slop. Cum va fi AI slop înseamnă să vezi numai videouri cu inteligență artificială, să nu mai știi ce este real, ce nu e real, textul cu inteligență artificială, tot asta înseamnă în mare parte AI slop. Da? Și până în 2035 cred că vom trăi în asta și într-un control, că n-ai cum fără control, nu? Controlul vine la pachet cu asta și vom fi din nou reglementați din toate direcțiile, da? Și libertatea de exprimare va fi clar din ce în ce mai scăzută în viitor. Pe de altă parte ne vor da și bani gratis. Deci ne vor da și bani gratis, acel UBI sau UHI, cum zice Elon Musk, Universal High Income, deci în primă fază probabil ne vor da acolo ceva de bază și apoi vor zice, nu e suficient, că ăștia nu ne mai ascultă să ne predea controlul și nu prea mai merge, că le e foame, hai să le dăm mai mult și o să ne dea probabil mai mult și pe ceal mai mult, desigur o să fim din ce în ce mai proști, din ce în ce mai manipulabili și din ce în ce mai controlabil, exact. Așa o să fie, așa văd eu în 2035 lumea. Așa o văd. Acum, sunt și părți bune sau nu? E clar că văd asta și la mine. Adică la mine câteodată mă prind câteodată că stau pe TikTok. Adică stau pe TikTok, intru de cel mai multe ori să văd trendurile, dar câteodată mă prind și alte direcții. Dar văd asta și la mine și văd cum trece timpul, văd cum mi afectează creierul și văd cum mi afectează gândirea. Și trebuie să zici stop, nu? La un moment dat trebuie să zici stop. Asta mă duce cu gândul că în viitor vor fi niște mișcări anti-inteligență artificială și anti-tehnologie. Da? Și cum vor arăta ele probabil? Partide anti-inteligență artificială făcute, zone, orașe în care n-ai voie să ai inteligență artificială sau tehnologie deloc. Adică regiuni, cum zicea Peter Thiel, o să ai și o regiune de genul ăsta, deoarece o să ai, la un moment dat omul se va sătura, se va sătura, numai AI slop, numai inteligență artificială, numai asta venite de peste, se va sătura. Și asta mă duce gândul la cum va arăta viitorul și unde se duc locurile de muncă în viitor și ce ai putea să profiți din toată treaba asta. Păi da, crezi că inteligența artificială va crește și va crește și tehnologia va crește și va crește. Și omul nu-și va mai găsi un rost în lumea asta, având în vedere că va primi bani gratis, având în vedere că e din ce în ce mai prost, având în vedere că inteligența artificială îi dă totul, da gata, așa, atunci omul nu o să mai aparțină, nu? Și cumva nu-și mai găsește rostul în viață. Unde se va duce? Spuneți-mi mie unde se va duce. Păi se va duce la zone gen secte, la guru, la oameni de genul ăsta care îi văd precum salvatorii. Deja se întâmplă. Ați văzut că la Untold a fost un guru pe scenă. Băi, aia n-a fost întâmplător. Mulți râdeau, haha, ți-a dus guru. O să vedeți cum arată lumea în 2035, până în 2035. Asta va fi ceva real, normal. Adică guru, sectele vor crește exponențial. Rolul omului nu mai știe ce e, trebuie să aparțină de ceva, da? Zonele astea poți să le faci și tu, nu mă refer la secte, ci poți să faci de recreație anti-inteligență artificială, să nu ai tehnologie, poți să faci zone de genul ăsta în care oamenii să vină, să-și lasă telefonul la intrare, să-și lasă toți la intrare. Ele există și în momentul de față, dar poate să fie un model de business pentru cineva în care să faci un întreg sat fără inteligență artificială, de exemplu. Sunt în România sătuce peste sătuce, multe dintre ele mor. Mă uit și la satul în care eu am crescut până la 5 ani. Ok, deoarece ai mei lucrau la oraș și m-au dat la bunici. Mă uit, e mort, dar ceva de genul ăla ar putea să fie transformat într-un ecosistem în care totul să fie fără tehnologie, fără inteligență artificială, în care omul să se conecteze cu planeta în general și cu natura. Sunt, dar puține, dar trendul ăsta va crește. Un alt trend care va crește, live events. Din nou, voi vă uitați pe internet la Shelly că face drege, dar niciodată nu v-ați pus întrebarea de ce face Shelly asta. De ce face Shelly dita mai complex, un Nibiru și toate astea. Pentru că live events este viitorul. A zis-o și Elon Musk, da, au zis-o și alții și vă zic și eu. Live events sunt viitorul pentru că odată ce crește
inteligența artificială și cu tehnologia, din nou vrei întâlniri față în față, adică vrei acea conexiune pe care nu ți-o poate da inteligența artificială, nu ți-o poate da tehnologia, nu-ți poate da chestia asta și atunci vrei un concert, vrei un fotbal, vrei ceva față în față, vrei o dezbatere, vrei orice care se întâmplă live în momentul ăla și nu pe internet, adică cum suntem noi în momentul de față, ci live, ok? Live. Și să poți să vorbești cu persoana respectivă, deoarece interacțiunile vor fi din ce în ce mai puține și omul va vrea să aparține de ceva, cum ziceam. Mă duce la următorul lucru, deci live events, vă ziceam aceste zone, oaze de retreat care probabil vor crește exponențial. Uitați-vă la sătucele astea, dacă aveți capital și bani, deoarece le puteți transforma destul de ușor în locuri de genul ăsta. Uitați-vă că o să crească sectele și cu guruți, o să vedeți din ce în ce mai multe, mai ales ați văzut Gen Z-ul și cu Alpha sunt foarte atrași de religie. V-ați întrebat vreodată de ce? Din punctul ăsta de vedere. Odată ce cognitiv o iei în jos, te duci în cealaltă direcție. Asta e destul de clar și asta o să vedeți că o să continue. Chiar astăzi sună cineva la ușă la mine în Olanda, desigur vorbesc în olandeză, cu mine mai înțeleg ceva olandeză așa, mă uit la ei și zic, sunt absolut convins că ăștia sunt martorii lui Jehova. Și când vorbesc în olandeză, zic ok, English ceva și încep să-mi zic bla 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 despre asta, martorii nu știu cum și aveau vreo 5-7 în spate și pe urmă când am coborât mai erau vreo 10 afară și se duceau la o întrunire și voiau să mă ia și pe mine, adică voiau să mă ia și pe mine și zic băi uite că de-abia am vorbit pe internet de faptul că or să crească sectele și o să crească chestiile religioase și o să crească asta și uite că a doua zi vine ăștia la ușă, bă cred că mă ascultă sau ceva, habar n-am, o iau razna, da. Mi-au dat un pamflet, desigur, băi, poți să crezi în ce vrei, nu știu. Da, eu n-am treabă cu martorii, adică n-am treabă cu martorii. S-a dus pamfletul direct la groi, că n-am treabă. Poate cineva crede, habar n-am. Nu zic, poate să creadă în ce vrea, nu mă interesează în mare parte în ce crede fiecare. Da, eu nu cred în martori, așa că l-am aruncat la gunoi. Da, asta ziceam, uite, e un exemplu care, imediat despre ce am vorbit pe internet, dacă mă urmăriți pe X, imediat a doua zi s-a și întâmplat. Deci live events, aceste zone interesante în care oamenii să interacționeze în diferite feluri vor crește. Vei avea desigur zona de religie, gurus, toate chestiile astea. Vei mai avea desigur și comunitățile. Comunitățile vor fi foarte importante în viitor. Va fi ceva de neprețuit dacă mă întreb pe mine, adică să faci parte dintr-o comunitate, cum de exemplu suntem noi în comunitatea asta de cripto, Daniel Niță sau în general în cripto în România, bă, e o comunitate, asta va fi foarte importantă, sau de investiții în general, sau orice fel de comunitate, dacă poți să o strângi, va fi foarte important în viitor. Dar ce oamenii vor vrea întotdeauna o apartenență la ceva și asta va crește exponențial în viitor. Da? Bun, deci asta ar mai fi, desigur ar mai fi la nivel de joburi, dacă vreți să vă faceți instalator, dacă vreți să vă faceți, nu știu, electrician, astea vor fi căutate foarte, foarte mult. Dacă vreți să vă faceți electrician pentru aceste servere de inteligență artificială, acolo vor fi bani mulți, deoarece da, vin roboții peste noi, da, nu o să poată să facă și să gândească cum gândește omul și să rezolve acele servere de inteligență artificială, da? Deci explorați și zona aia dacă vreți să faceți bani în viitor. Cred că astea ar fi, nu știu dacă am mai ratat eu ceva, dar astea ar fi interesante de urmărit ca trenduri pentru următorii 10 ani. Da? Poate chiar mai devreme, odată cu ce inteligența artificială urcă, la un moment dat vei avea și eu un pushback. Bă, gata! Știi ceva? Vreau să-l văd pe Daniel Niță că scrie greșit pe Twitter. Nu mai pot. Scrie numai corect, gramatical, perfect, făcut din toate direct. Bă, vreau și eu să văd și eu o greșeală gramaticală. Și uite că am început să scriu din nou cu mâinile. În trecut și acum mai folosesc ca inteligență artificială, dar mai puțin. Adică pentru mine când scriu mult mai puțin, în trecut o foloseam mai mult, mi-am dat seama, bă, nu e bine. Nu e bine, îmi face ceva la creier. Mai bine scriu eu cu mâna mea. Și acum oamenii nu mai vin în comentarii să-mi atragă atenția, să-mi spună, băi, ai greșit acolo, nu știu, n-ai pus virgulă, ai mâncat o cratimă, ai mâncat o literă. În trecut, mă omorau. Adică dacă intrați acum un an jumate, 2 pe Twitter și scriam ceva greșit,
era cineva în comentarii care zicea, pa, Daniel Niț, ai scris legat, ai scris greșit, ai scris ai făcut, n-ai pus virgulă, ai scris tot. Acum vin oamenii în comentarii și zic, apreciez în sfârșit că cineva scrie fără inteligență artificială și văd că există o greșeală. Deci cumva ne-am întors în cealaltă direcție în momentul de față. Oamenii încep deja să aprecieze textul scris uman, ok? Deci umanitatea e ceva care în viitor va fi un commodity extraordinar, ok? Pe lângă partea de inteligență artificială, că și de acolo pot veni lucruri mari, tari, adică aplicații pe care poți să le faci. Acum te duci la Claude, îi zici scrie-mi o aplicație și vorbești cu el și îți faci o aplicație la care nu s-a gândit nimeni și bam bubui. Sau îți faci un partid, tu și cu încă un prieten și cu inteligență artificială, partidul AI Green, gam, bam, te duci, intri peste ei în politică. Vor fi multe și din zona aia, dar vor fi și mulți care vor împinge și vor spune, știi ceva, mă, nu mai vreau, ok, vreau să mă duc în altă direcție, vreau să scap, nu mai am chef de asta, nu mai îmi găsesc rostul, nu mai îmi găsesc traiul, unde, ce să fac, nu mă simt bine cu mine, că omul nu se simte bine cu el. În momentul că nu poate să facă ceva, că nu face nimic, bă, omul nu se simte bine. Eu n-am văzut oameni, prea mulți, că sunt unii desigur care nu fac nimic să simt bine, dar foarte puțini, dar cineva care nu face nimic nu se simte bine, pentru că nu se simte că e nevoie de el în societate. Okay? Bun, hai să vedem aici. Eu vara, cred că doar în Timișoara. Te înrolăm în primul martor român din oculta lui Jehova olandeză. Și research pe internet. Eu beau Moretti, sunt traitor de țară. La Nibiru a fost un moșneac. Păi asta ziceam. Voi credeți că e întâmplător? De asta zic, voi vă uitați pe internet, dar nu vedeți trendurile, ok? Vă uitați la Shelly, unii zic, ce face Shelly, are pe el, nu știu, în spatele lui, nu știu ce. Unii zic, bine, bă, da, nu vă gândiți totuși că acolo e un trend în spate, comul ăla nu le face așa degeaba, le face cu un creier în spate, că există un trend, că există o analiză în spate pe marketul ăsta de live events și faptul că tehnologia ulterior va duce la creșterea exponențială a acestor evenimente live. Adică trebuie să vă puneți întrebările astea. Îl vedeți pe gurul ăla pe scenă, credeți că este întâmplător? Nu e întâmplător absolut deloc. Oamenii vor vrea să aparțină de chestii de genul ăsta. Da? Vor vrea să ducă la gurul ăla să-i dea 10.000 de euro, să stea cu el să-l învețe la închide ușa, stinge becul, te văd pe telefon, 10.000, bam, cha-ching la guru, cha-ching, bun. Pe audiență scăzută sună abată. Sunt 357 de persoane, e destul de bine pentru luna august. Clar că în niciun caz nu mai sunt numerele de anul trecut, dar v-am zis, poate să fie și 2, nu mă interesează. Și chiar nu mă interesează, dacă mă interesa, vă ziceam, clar că aș vrea cât mai multă lume să uite la live-urile astea, dar sunt mai multe adunate la un loc. Una. Luna august, 2. Cripto, nimic. Adică nici măcar dacă pica, erau mai mulți. Dacă urca, erau mai mulți. Îți dai să mă interesat și eu. Poate eram interesat dacă urca, pica. Făcea ceva, știi? Adică bursa, da, ok, urcă, da, oricum ne-am obișnuit cu ea că urcă. Unii au și acțiuni, dar își văd deja acțiunile care urcă. Deci nu e interes. Plus YouTube-ul care nu mai apare pe homepage și nu mai dă notificări. Deci na, la toată lumea. Deci sunt mai multe la un loc, dar nu mă interesează neapărat. Ok, treaba asta, chiar îmi place conversația și când îmi place conversația rămân de fiecare dată și întotdeauna încerc să dau cea mai bună informație din sfera financiară, dar și despre viitorul așa cum îl văd eu pentru poziționare. Clar că o să fie din ce în ce mai greu să te poziționezi și în piețele financiare și în viață în următorii 10 ani, doar e foarte greu de spus cum va arăta lumea în 2035, în 2036. Adică greu de zis, cum să mișcă lucrurile în momentul de față. Era mai ușor, dacă ziceai 2015-2025, ok, puteai să faci o idee. Acum 2025-2035 sau 2026-2036, greu de zis, adică foarte greu de zis, dar cumva poți să vezi niște trenduri care ies în față și vi le-am zis mai devreme, ok? Bun, live-urile astea n-au prompt, adică n-am prompt, am aici un mega bec care îmi bate mereu în creier când ies de pe live-urile astea, nici nu mai văd. Câteodată zici că m-am uitat în eclipsa de ieri. Bun, mai departe. Te așteptăm la o cină privată cu terapie culinară la Timișoara, vezi? Deja oamenii se bagă pe trenduri de genul ăsta. Eu cred că ele o să bubuie. Clar că nu o să bubuie peste noapte, dar cred că vor bubui aceste trenduri de bio, orașe bio, zone bio,
sătuce bio, cred că vor bubui la un moment dat destul de tare. Da, poți să faci un sătuc bio cu un guru în el, îți dai seama. Deci, băi, cum ar arăta asta? Deci un sat bio, îl iei, te duci, e mort satul ăla, iei 7 case, dai 300.000, iei 7 case, le transformi în 2-3 ani de zile, le faci așa, pe urmă vezi, băi, care-i guru în România? Ați văzut că acum ies. Și în România ați văzut, dacă vă mai uitați pe TikTok, mai mi-apare un băiețel așa mai. Adică nu cred că merge la sală. Nu cred că se duce la sală și zice numai de femei. Ăsta e pe femei, ăsta e axat pe femei. E toc, ca la femei de fiecare dată. Femeia să fie așa, femeia să facă așa, femeia să dragă așa. Ok, deci a luat-o în chestia, în ideea cealaltă. Da, vor mai fi multe microguru. Putem să-i numim microguru. Ok, unii au ceva cu femei, unii au ceva cu inteligență artificială, unii au ceva cu bărbați, unii au ceva cu toată lumea, unii, bă, ceva, unii cred, nu știu, unii cred că a 15-a venire a nu știu cui pe planetă, unii cred că extraterestru nu știu care face nu știu ce. Cred că văzusem o știre și cu ceva japonez, Coreea de Sud, ceva, făcuseră aia o secta mamei, ceva de genul ăsta care prinsese în România. Deci, din nou, trendul este acolo și el va continua. Nu mai poate să fie oprit. Ce s-a întâmplat și la alegeri n-a fost întâmplător, va continua. A fost înaintea trendului. Țineți cont, cine a câștigat alegerile în primul tur a fost înaintea trendului. Asta nu mai poate să fie oprit, plus că oamenii își dau seama, bă, politicieni, ok, de ce avem nevoie de ei? Nu mai bine punem un guru care vine cu un AI sau un guru fără AI, măcar să ne zic acolo de bine, că de bani oricum nu ne dă nimeni, știi? Adică măcar să simt că aparțin de ceva, tată, decât să vină ăsta să-mi zică să urcă taxele, crești taxele, urcă TVA-ul, urcă TVA-ul. Bani oricum nu sunt, mă. Adică, bă, nu mai bine îmi dai un guru? Exact. Bun, mai departe. Eu primesc notificări când faci live. E bine. O bună parte nu primesc. De exemplu, dacă nu te uiți la live-ul ăsta, săptămâna viitoare nu mai primești. Așa merge algoritmul zilele astea pe YouTube. O să facem pe TikTok în viitor. Nu știu. Facem de-alea retreat-uri cripto. Nu, dar vorbesc serios. Să facem și noi în comunitate. Pregătesc un rebranding al site-ului și acolo o să fie lucruri interesante, dar o să facem și o zonă de community. Asta e destul de clar, în care o să avem eventuri live din ce în ce mai multe, poate lunar, poate o dată la 2-3 săptămâni, poate câteodată în alte zone, vom vedea. Probabil o să începem cu padel, cel mai probabil, dar acolo nu intră prea mulți oameni. Deci acolo, luăm 3 terenuri de padel și jucăm. Jucăm padel și vorbim despre investiții, despre cripto sau despre, eu știu, extraterestri, guru, habar n-am. Dar astea vor crește, asta e destul de clar și la noi în comunitate, deoarece acolo se duc lucrurile ușor. Și asta probabil o să fie value în viitor. Bun. Păi îl cheamă San Guru, logic că îi zic unii guru, mai ales românii care au un guru made in Austria, chiar marfă nemțească, cum s-ar spune. Da, dar a fost înaintea trendului. Și după cum ați văzut, asta va continua. Și România pare că a fost. YouTube chiar nu mai oferă notificări, chiar dacă te urmăresc de ceva vreme. Da, uite, la unii dă, la unii nu. Dacă vreți notificări, dar nici dacă apăsați pe clopoțel și Notify All nu mai dă notificări zilele astea. Ce am uitat să fac, trebuia să pun aici, uite, trebuia să postez aici pe Community Tab. Vezi, tot de Community ține. Asta împinge și algoritmul zilele astea. Bun, hai să postăm și pe Community Tab. Pe Community Tab să știi că am mai văzut notificări. Adică că se întâmplă live, dar dacă intru live să primesc o notificare, nu știu, de pe alte conturi, că mai am 2-3 conturi de YouTube numai ca să văd, niciun fel de notificare, sunt abonat la mine cu nimic, absolut nimic, dar mai primesc de pe Community Tab, ceea ce momentan am uitat, că la câte am avut de făcut imediat. O să nu despre poziția mea pe Palantir, sunt sub apă pe poziția de Palantir, cel puțin momentan, vă explic imediat. O poziție nu prea bună, dar vă explic imediat. Cred că e bine să vedem și pozițiile mai nefaste, adică cum evoluează și ce greșeli se fac, că de fiecare dată să fac greșeli mai devreme sau mai târziu, pentru că nu suntem roboți, dar și roboții mai fac greșeli. Bun, hai să dăm aici la Community Tab și să vedem dacă primiți ceva. Ia să vedem. Dacă primiți vreun mesaj. Din nou, aș aprecia dacă apăsați aici butonul de like, aici îl puteți apăsa și puteți ajuta, da? Nu știu dacă mai contează atât de tare.
și butonul de like. Dar imediat dau notificare, vedem dacă primiți ceva pe community tab. Încercăm, vedem. Îl punem și cu imagine. Adaug eu imagine. Da, și imediat intrăm și în piețele financiare și în alte chestii, dar dacă aveți subiect de discuție, deja au trecut 48 de minute, ne-am încălzit, dar ne-am încălzit bine. Bun. Ne-am încălzit excelent momentan, zic eu, cu începutul live-ului și imediat și dau postare. Să-mi spuneți dacă primiți ceva. Uite, aici ar trebui să fie pe community tab. Vezi? Pe community tab. Aici am mai văzut că se mai dau notificări câteodată. Bun. Am mai verificat și like-uri, Small Black. Mersi, apreciez. Românii au nevoie de un guru că le e frică de întuneric noaptea. Ori să aibă nevoie cam toți până în 2035. De apă, flotări și guru. Bun. Putem să ne uităm și la piețe imediat. Traversăm partea asta de aici pe dashboard. Găsiți pe danielniță.ro dashboard-ul, să ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă pe acțiuni all time high, pe cripto roșu. După cum se poate observa, sunt câteva chestii ok și pe zona de cripto, dar din nou Bitcoin face pe el ca de fiecare dată și asta va continua pentru că el are pe seller în spate, seller care deja a început din nou să vândă în fiecare săptămână. Deci buy high, sell low. A zis ok, hai să vedem dacă îi pasă cuiva, cineva, dacă eu vând. Uite că nu prea îi pasă și vă ziceam, prețul Bitcoin nu va fi afectat neapărat că vinde seller sau nu vinde seller. Dacă vinde tot, atunci da, probabil va fi afectat, dar probabil vom ieși mai repede din bear market decât în momentul de față. Problema e că cealaltă parte a zonei de cripto nu se decuplează de Bitcoin momentan, fără niciun fel de clarity, fără niciun fel de reguli, fără niciun fel de nimic. E greu să decupleze de Bitcoin în momentul de față și de asta e momentul în care Bitcoin traversează o perioadă nefastă cum o traversează momentan. Toată lumea așteaptă să cumpere bottom-ul absolut în octombrie, îți dai seama, în noiembrie și vom vedea ce iese, ce mai măcel iese și atunci când toată lumea o să vrea să cumpere bottom-ul în octombrie-noiembrie. Că atunci se întâmplă ciclul de 4 ani. Diferențe multe de vorbit. Mi-ar plăcea să se întâmple din nou ciclul de 4 ani la fel, dar probabilitățile sunt mici. Nu înseamnă că sunt 0, dar sunt mici să se întâmple ciclul de 4 ani bottom la nivelul ăla. Se poate întâmpla bottom, mers în lateral 4 ani. Asta se poate întâmpla sau se poate întâmpla bottom și să nu fie bottom, de fapt. Sau se poate întâmpla ca Bitcoin să ducă la 90.000 înainte de octombrie și atunci toată lumea face FOMO, îl va duce peste 100.000 și atunci va capitula în 50. După ce trebuia să întâmple bottom. Bun. Vizionare înaintea trendului, trebuie să-i dăm credit Cezarului pentru asta. Acolo sigur a fost și o echipă de deșteaptă în spate. Nu știu dacă a fost o echipă sau nu deșteaptă, dar clar că cineva știa niște chestii acolo despre demografia României și despre ce simt cei din diaspora, despre cum sunt cei din diaspora. Da, asta cumva, când ești politician trebuie să te legi de astea, nu? Trump n-a câștigat pe același principiu, adică fix pe același principiu. Eu ziceam, dacă Trump era în România nu câștiga niciodată, n-avea nicio șansă să câștige România, era la bulău acum. Absolut era la bulău. Pe bune, pe nebune, habar n-am. Nu lăsau ăștia să câștige pe Trump în România niciodată. Cum nu știu, cum nu lăsau pe Gigi să câștige vreodată pe Gigi Becali sau oricine, nu știu, care nu e din zona aia lor. De ce? Sunt multe nefăcute. S-au făcut multe nefăcute. Multe România, multe. Foarte multe. De-aia suntem și cum suntem, mai săraci decât ar trebui să fim, având în vedere că românii chiar fac, muncesc, mare parte dintre români, ați văzut, fie în România, fie în afară, mare parte a populației chiar a muncit și muncește în continuare destul de tare. Și ar trebui să fim mai sus, da? Cum și piața de cripto ar trebui să fie mai sus, numai că nu e. Acum și noi avem metecnele noastre, la fel cum și zona de criptomonede are metecnele ei, da, de-aia nu e mai sus, da, dar dacă e să privești în ansamblu, noi ca România, ca țară, ar trebui să fim priviți mult mai bine decât suntem în momentul de față la nivel extern, da? Dar asta zic, sunt multe nefăcute și dacă vine altcineva, oricine ar fi, că e bine intenționat, că e rău intenționat, nu contează. Dacă vine și nu e controlabil din sfera de influență și vrea să facă ceva, nu se întâmplă niciodată. Că trebuie să intre la pârnaie prea mulți oameni. Asta e adevărul. Eu vi zic că exact. Trebuie să intre la pârnaie prea mulți oameni și nu vor intra. Okay? Și nu vor intra. S-au furat sute, miliarde. Deci mulți zic că s-au furat atunci până în 2000. S-au furat și după 2000. Stați liniștiți. Mulți. Îi vedeți. Au mașini. Au în fața voastră de fiecare dată. Au sute de milioane în conturi. Unii au 5 salarii la contracte cu stat. Multe. Bun.
Bun, salutare. Mamă, unde am ajuns? O să mai crească vreodată cripto? Ia să vedem. Lăsați aici, votați, ia să vedem. 68% spun că da. 68% dintre cei 377 care se uită. Deci da, 68%, nu 32% aici. În continuare, da. Întrebarea e dacă o să mai crească cripto vreodată? Da, că o să crească, da, dar nu știm când în mare parte se va întâmpla. Asta e un pic mai greu. Bun, mai departe, mai lăsați comentarii dacă sunteți pe chat. Nu știu dacă nu merge butonul, iauzi, nu merge butonul. Ce buton nu merge? Nu știu, merge butonul, nu merge, apasă-l. Bun. Ați văzut Eclipsa? Nu știu, n-am fost atent pe chat dacă ați răspuns la asta. Ce părere ai de... Bun, nu văd. Ce părere ai de pamflet? Ăla de vorbește. Nu știu, ce este pamflet? Pamflet e ceva de pamflet? Adică te referi la pamflet? Nu, habar n-am. Adică nu știu despre ce vorbești, clar și concis. Nu știu, chiar nu știu. Bun. Mai departe. Vedem dacă mai sunt comentarii aici. Trebuie să mă uit în două, pentru că aici nu le văd. Aici le văd în engleză. După cum se poate vedea, aici le văd în engleză. Uite, aici în continuare sunt în engleză. Nu știu de ce, tot de la ceva de la YouTube și mă uit în două părți. Da, hai să dăm end poll aici. Deci dacă ați votat, o mai puteți face încă o dată. Deci 68% au zis da, 32% au zis nu. Dăm aici end poll, rapid. Și acum ar trebui să văd comentariile mai bine. Da, perfect. 331 de voturi. Bun, sau Daniel, se mai ține evenimentul pe 25 august TH Party? Nu se ține până când nu ajungem la all-time high, dar între timp vor mai fi întruniri. Vom mai face una anul ăsta, nu știu dacă va fi în august, dar până la final de an va mai fi. Deci toți cei care v-ați luat bilete la all-time high party veți intra și la aia, probabil undeva spre final de an, nu știu. Septembrie-octombrie, undeva în intervalul respectiv vom face din nou o întrunire, cum a fost și cea de la Pizza Day, în care am avut o întâlnire separată, ok? În care, nu știu, au venit vreo 20-30 de persoane. Dar nu se face până când nu atinge all-time high, adică până când nu atinge 5.000. Apoi, după ce atinge 5.000, eu zic că sunt șanse bune în următorii 2 ani să se întâmple, vom face încă unul până când va atinge 10.000, adică înainte. Bun, dar nu se ține, adică dacă o să se țină, vă anunț măcar din 2 săptămâni ca să aveți timp, având în vedere că prețul la bilete sunt destul de scumpe, dar n-are rost, adică acum ținem mai mult, cred că priveghi, aducem coliva. Cred că asta am putea. Bun, ce mai face bio? Ne uităm media la toate, salutare din Londra de la 35 de grade. Deși în Olanda credem că nu este mai bine, pe live-ul ăsta o să consum niște calorii mai multe decât probabil am dus la sală. Bun, 370 de oameni de la 3700. Nu au fost 3700, 3700 erau la FOMC de obicei, da? A fost și faptul că Jerome Powell chiar era interesant, adică la Kevin Warsh mai greu. Dar de obicei erau peste 1000, adică ăla era 1000 și ceva, ăla era numărul, să zicem, real, iar pe durata verii era undeva la 700-800, adică în august de obicei. Acum sunt 370-380. Dar am zis, nu e problemă, nu e niciun fel de problemă. Bun. Vrem antrenor nou la FCSB, plus că mulți se uită și în reluare. Vrem antrenor nou la FCSB. Nu o să, ce antrenor mai poate să scoată FCSB de unde e? Adică ce ar putea? Mâna dacă se mai întâmplă ceva, nici pe știri nu mai e mare lucru astăzi, adică nu vedem mare lucru ce se întâmplă aici, adică nu văd ceva wow în momentul ăsta pe regiunea de știri. S-a mai calmat și Trump, toată lumea e în vacanță, deci august toată lumea e în vacanță, în afară de Daniel Niță și încă câțiva. Bun, mai lăsați comentarii. Bun, vin și tu restul de bilete la reducere dacă tu e debt market, poate iau și un bilet pentru viitor. Mai facem o reducere de 50%, dar nu știu, cred că deja oricum s-au dat aproape toate pentru încăperea unde îl facem. E greu să mai dai mai multe, dar da, uite, probabil în perioada viitoare chiar cineva, nu știu, a luat acum vreo 2 săptămâni și a zis, uite, e prima dată când cred că ETH va atinge 10.000, când era la 5.000 nu credeam. Ok. Când era spre 5.000, nu credeam. Nu știu ce să fac, sunt erori și dacă vine tot bine și nu pot decât să continui bine, că nu știu la ce te referi aici, scrappy. Bun. Lăsați comentarii că imediat, în vreo 2-3 minute intrăm pe treabă și atunci ne vom axa în mare parte pe piețe și ce s-a întâmplat săptămâna asta. Ce subiecte ați mai văzut voi aici interesante pe săptămâna asta și poate nu le-am observat?
eu. Dacă aveți acum, dacă nu, o să iau câteva aici. Bun. Ce zici de investițiile pe long term, 10-15 ani în nuclear? Cred că o să fie deficit de energie cu atâta AI. Clar că sunt bune, dar n-aș investi doar în asta. Adică nu aș investi doar în nuclear, în energie nucleară sau companii care fac energie nucleară. Probabil nu crește degeaba nici aurul, nici argintul, nici gazul natural. Astea vor fi foarte importante pentru AI și în nuclear probabil vei avea importanță, deoarece trebuie să crește energia. Eu v-am zis, nu e o problemă cu creșterea energiei pe planetă, doar ce trebuie să ajungem pe scara Kardashev-1. Momentan suntem la 0,7, deci mai avem de tras până acolo. Energia nu este problema, depinde de unde vine ea și cum vine energia respectivă. Dacă vine din nuclear toată, nu cred că este prea ok. De asta nu m-aș duce total numai pe zona asta. M-aș uita foarte tare în S&P 500, sunt multe, mai ales pe zona de healthcare importante, pe zona de retail stores importante, pe consum importante care nu au avut creșteri. Astea vor fi importante în momentul când se va sparge bula de inteligență artificială, care cred între 2028 și 2030 că sunt șanse bune. Și atunci alea vor avea creșteri sau în prima fază vor scădea și apoi vor avea creșteri, deoarece întotdeauna lumea trebuie să mănânce, da? Ok, tehnologie e tehnologie, dar când ți se ia de la gură, atunci ce faci? Tai din diferite chestii. Bun. Bun. Daniel, la cât am agitat eu apele în ultimii ani pe live, găsești un loc și pentru mine, mă pui portar la intrare. Vin în frac, te pun. Te pun portar dacă vei în frac, să ai și papion, te rog. Ce părere de pagina de pagina Suspend, unde strâng semnături pentru demiterea lui Nicușor Dan? Crezi că se poate ajunge? Deci suspendarea nu se va întâmpla anul ăsta și nici alegerile anticipate nu se va întâmpla anul ăsta. Da, v-am mai explicat. Deci luați-vă gândul, nu se va întâmpla. Deci partea de alegeri anticipate, de ce se treacă asta? Adică de ce ar trece, înțelegi? De ce ar trece alegeri anticipate când toți ăștia și-au luat culcușul pentru următorii 3 ani, încă 3 ani sau cât mai au, 4 ani, habar n-am, pe acolo. De ce? De ce să se strofoace ei în momentul de față să voteze niște alegeri anticipate? Da? Sau și Nicușor Dan. De ce să facă asta? Nu are de ce să facă asta. Ai văzut că nu avem prim-ministru nici acum. Doamne ferește-ne. Doamne ferește-ne de așa ceva. Deci Nicușor Dan a făcut manevra asta numai ca să lasă pe Bolojan în continuare. Bine mă, Nicule, ok, bun, da, să vedem ce o să iasă. Că oricum te urăște aproape toată lumea în momentul de față. Nu că te urăște că ai făcut lucruri dure și tari, nu, că ai făcut lucruri slabe, aia e problema, că dacă făceai lucruri bune, uite, te-ai aliat cu PSD-ul, de exemplu, și acum ți arată pisica neagră PSD-ul. Șoc și groază! Dar din nou, nu-l vor suspenda pentru că n-are cine să-l suspende, nu să strâng. Chiar dacă inițiază ăștia semnăturile, au nevoie de 160 pe urmă ca să treacă, să se ducă la voci. Pe urmă au nevoie, nu știu, 200 și ceva, nici nu mai știu exact, de voturi. De unde să le strângă? N-au cum în momentul ăsta. La anul e o altă conversație, anul ăsta nu cred, nici cred că la anul, rămâne de văzut. Le place, mă. Le place cu un președinte slab, cum e în momentul de față, poate se trezește, habar n-am, Nicușor Dan la un moment dat, îi place PSD-ului, de ce l-a suspendat. Tu ai suspendat pe unul care poți să faci aproape ce vrei din el, nu l-ai suspendat, l-ai lăsat acolo, cum vrea el, nu? De ce să suspende și PNL-ul? Păi nu-l suspendă, că n-are de ce. În continuare este Bolojan prim-ministru și are și câteva pe la energie și până alte zone. De ce? Toți își strâng mâna, toți își dau mâna și tu plătești. Exact. Și v-am mai explicat. Cu aia și scoți banul din buzunar, tată, când ești cu aia sau cu aia. Că așa merge treaba. Tu trebuie să scoți banul din buzunar. Că cine să-l scoată? Deci luați-vă gândul, nu se va suspenda și nici nu vor fi alegeri anticipate. Bun. Mai departe. Astăzi CoinGecko a dat tweet că Ethereum tocmai a făcut tot mai pe numărul de monede de staking. Cui îi pasă? Nu vezi că prețul nu face? Cui îi pasă? Nu, e bine. La nivel de utilitate, din nou, e bună și la nivel de securitate. Ce înseamnă că staking-ul la 34%? Sunt două chestii aici. Securitatea rețelei, adică e mai greu de atacat, asta înseamnă. În momentul când ai staker mulți, dar ai mult mai greu să ataci rețeaua, deoarece ți-o verifică mai mulți din staking. Da? Ai 34%. Foarte bine. Foarte bine pentru rețea. În al doilea rând ai monedele blocate. Acolo, în staking. Înseamnă că n-ar trebui să ai prea mult selling pressure, nu? Asta e o parte bună. Da, partea aia poate fi și rea. Având în vedere că nu există în momentul de față prea multe TH pe exchange-uri, ăla care e puțin de prețul.
Și se poate suprima ușor. Da, și asta se întâmplă la momentul de față. Cât? Depinde cât vor ăștia, vom vedea. Vom vedea cât îl suprimă, dar măcar să-l mai suprime ceva timp ca să-mi ating un target pe ETH pe care l-am, să-l mai suprime. Încredere am momentan în ceea ce înseamnă ETH, cu riscul desigur de rigoare că nu se va întâmpla. Dar probabilitatea în continuare este foarte mare. Dar vom vedea câți vom mai rămâne. Vom vedea la all-time high party câți vom mai rămâne. Bun. Trebuia să-ți spună un șef la SRI care era neafiliat vreun partid politic sau instituții publice. Trebuia la mama măsii să-i se pună un șef la SRI care era... Da, am zis, mai bine punem un AI. Ce? Mare scofală. Care e diferența între Nicușor și un AI? Nu e mare. La fel, care e diferența între un AI și politicieni? Nu e mare, AI ar face mai bine. Eu cred că Claude ar scoate lucruri mai bune. Dacă ai 3 politicieni top și pe Claudiu e suficient. E suficient să faci România rachetă planetară. Ok, o faci. Rachetă planetară. Bun. Altceva? Alte lucruri interesante? Dacă nu, uite, intrăm aici în subiecte, știri interesante. Deci, da, toate lucrurile merg bine în sfera cripto în afară de preț. UBS își mărește expunerea pe ETF-urile spot Bitcoin aici, deci puteți intra Daniel Niță știri ca să vă arăt unde e. Bam, aici, rapid. Așa, deci UBS își mărește cu 230% expunerea pentru ETF-ul spot Bitcoin. Deci eu zic că e bine, nu? Aici, clar că avea o expunere mică. Deci nu e, știrea e așa, titlul e așa big, dar expunerea nu era prea mare, uite, 90 de milioane, adică e puțin 90 de milioane. Fac și ei, desigur, ce ar face oricine. Văd și ei cum arată bula și bursa americană și equities și unde sunt în momentul de față și încearcă să găsească ceva care momentan nu merge. Merge un fel împotriva bursei, adică merge invers în momentul ăsta. Ei vor să găsească ceva care nu ține de o corelare cu bursa. Și asta este Bitcoin, ok? În momentul de față. Și da, pariază mai mulți pe Bitcoin în momentul ăsta. S&P-ul depășește 7800, nu este un șoc, v-am zis, nu vă faceți griji în legătură cu bula până când nu vom atinge măcar peste 8000, eu zic 10.000 pentru S&P 500. Pe acolo ne putem face probleme. PPI-ul, am zis, vine bine, sub așteptări. PPI-ul este inflația producătorilor, da, care este prețul lor aici. E în scădere, ceea ce este bine pentru inflația de bază ulterior. Cea mai mare eclipsă de soare. Am vorbit, Iran, desigur trăim într-o matrice. Iran cere Congresului SUA să investigheze pe Trump și familia sa pentru insider trading legat de război. Ok? Wall Street pariază, uite, na, Wall Street o altă chestie bună, deci din chestii bune în alte chestii bune, Larry Fink, 5,5 trilioane de dolari pe tokenizarea activelor. Dar eu v-am zis-o, dacă sunteți în Patreon, dar am mai discutat și aici, am teza respectivă. În teza respectivă am reliefat exact ce cred că va urma în următorii ani pe zona de crypto utility. Și cum astea, 5,5 trilioane, erau puse în teza respectivă. Cred că era mai mult de 5,5 trilioane. Și cum că ETH este în momentul de față blockchain-ul numărul 1 pentru tokenizarea activelor din lumea reală. Da? Asta nu e suficient ca prețul să crească pentru că nu sunt încă 5,5 trilioane tokenizate, plus că ai și layer 2-urile care mănâncă din ceea ce înseamnă fee-urile pentru layer 1, adică pentru ETH. Dar cu cât va crește expunerea tokenizată, și eu zic că viitorul este tokenizat, cum vorbeam de acum 2, 3, 4 ani de zile, și se întâmplă, și asta e chestia. Se întâmplă cam toate lucrurile pe care noi le vorbeam aici. Dacă țineți minte, tokenizare înainte să vină Larry Fink să ne zică, ETF-uri înainte să vină Larry Fink să ne zică, Bitcoin că va ajunge 50.000, 100.000 înainte să vină Larry Fink să ne zică, și toate chestiile pe care le-am discutat de-a lungul timpului și la ETH, și la Bitcoin, și la toată zona de crypto utility se întâmplă sub ochii noștri. Singura problemă și ironia sorții e că asta nu se reflectă în preț, cel puțin momentan, ok? Asta e, cred că, singura chestie, dar toate despre care am discutat se întâmplă fix sub privirea noastră, adică clar că eram înaintea trendului, ok? Și suntem în continuare înaintea lui în ceea ce înseamnă viitorul pentru zona de crypto utility aici. Cel puțin așa cred. Eu cred că suntem de vreme în acest trend și mențin ideea, suntem de vreme în trendul pe crypto utility, ok? Pe acea teză pe care am reliefat-o. De vreme, da? Mai bine vrei să vii de vreme decât prea târziu, ok? În ceea ce înseamnă această teză. Și acum pare că ea devine realitate pe zi ce trece. Aici, după cum vedem, Wall Street pariază 5,5 trilioane de dolari pe tokenizarea activelor. Potrivit publicației Forbes, adică nu e scoasă din burta mea,
pe 10 august, sau cei de la Crypto aici au dat și titlul, au dat și data, cele mai mari instituții financiare din lume accelerează mutarea activelor tradiționale pe blockchain, iar piața tokenizării ar putea ajunge la aproximativ 5,5 trilioane. Larry Fink, CEO-ul BlackRock, a numit tokenizarea următoarea generație pentru piețe. Da, vă ziceam asta dinainte lui Larry Fink. Iar după ani de proiecte pilot, chiar când am fost anul ăsta în martie la Crypto Expo, fix despre asta am discutat. Eu și persoanele care erau prezente acolo. Iar după ani de proiect pilot, marile instituții financiare încep să mute active reale on-chain. Ethereum este în prezent blockchain-ul numărul 1 pentru tokenizarea activelor din lumea reală, real world assets, și principala infrastructură publică folosită pentru această piață, inclusiv BlackRock și-a construit produsele tokenizate pe Ethereum. În continuare, pe noi ne mănâncă foarte tare ce s-a întâmplat anul trecut, pentru că s-au șters miliarde din zona de cripto. Aia e realitatea. Nu e vina lui Trump atât de mult, cât e vina infrastructurii cripto pentru ce s-a întâmplat și pentru faptul că cripto nu performează în momentul de față. Ăsta e adevărul și e un adevăr care poți să-l vezi și tu. Adică nu e mare lucru, plus faptul că în momentul când se întâmplă o chestie pe care multă lume o aștepta, ai o vânzare ulterioară, ca apoi când chiar se întâmplă, că aici vorbim de 5,5 trilioane care nu sunt tokenizate încă. Când se va întâmpla, o să vezi și prețurile că vin la o idee mai reală. Plus, desigur, o să vezi mai multă lichiditate venite pentru zona de cripto. Când Dumnezeu cu mine, sperăm să fim în viață. Doamne ajută. Eu cred că da. Momentan am păral, vom vedea cât și cum. Cum mai stăm în momentul când va începe din nou piața cripto să crească, care e inevitabil. Dacă acțiuni, obligațiuni, fonduri și alte active de mii de miliarde de dolari ajung on-chain, blockchain-ul care devine infrastructură principală acestui proces poate fi unul dintre cei mai mari beneficiari. Da, vorbeam chiar în live-ul precedent, vorbeam și anul trecut, vorbeam în toate. Vorbeam în toate în ceea ce înseamnă acest lucru al tokenizării și al lichidității și cum se va face blendul între piața de cripto și piața bursieră. Se întâmplă fix sub ochii noștri în momentul de față. Da, ironia sorții care câteodată așa se întâmplă, adică câteodată așa merge treaba, câteodată chiar cresc, câteodată ai o stagnare fix în momentul în care ar trebui să ai cea mai mare creștere și să ai cel mai mare drum bun posibil în ceea ce înseamnă zona de cripto. Dar probabil au fost așteptările prea mari, probabil erau prea mulți oameni de retail. Eu cred că asta a fost ideea, trebuiau șterși și traderii și tot ce s-a întâmplat atunci pe 10 ca să purifici piața și apoi să intre instituțiile financiare, să-ți facă o structură a pieței și apoi să-și facă bull market-ul lor. Fix asta cred că o să se întâmple, ok? Dar nu scapă de noi așa ușor. Suntem ca gândaceia. Suntem ca gândaci de bucătărie. Ajungem și noi acolo. Luăm și noi o mică bucățică în momentul când va duce BlackRock piața și cu băieții în zona superioară. Eu zic că vom rezista. Bun. Șansele unei majorări de dobândă Fed scade la 38%, aici cred că pe la 34% în momentul de față, vă ziceam, nu cred că dobânda va crește în septembrie, chiar dacă toată lumea era speriată că va crește, din punctul meu de vedere nu. Erau două direcții pe care le-am relefat și în ultimul video de ieri de pe Patreon. Ce se va întâmpla dacă inflația vine bine, foarte bine și prost și foarte prost? Dacă inflația vine bine, cum a venit, te poți aștepta la urcare pe piețe până în 28 și apoi dump. De ce? Pentru că probabil o să zică ceva Kevin Warsh care piața nu îi va plăcea. Deci dacă tu ești în momentul de față în piață și vezi că piața urcă mergând în Jackson Hole pe 28, cred că facem și live pe 28 la Jackson Hole, apropo, așa, să vedem ce zice Warsh. Dacă dă vreo direcție, el zice că nu dă niciun fel de direcție, dar tot a dat câteva până acum, adică forward guidance nu mai dă, l-a șters cu buretele, așa. Atunci dacă piața urcă, deci dacă vezi bursa în continuare că urcă, atunci ai o șansă foarte bună de corecție. Că vezi și cripto că urcă în Jackson Hole, nu știu, ETH 2000, 2000 și ceva, care era direcția că inflația venea foarte bine, n-a venit foarte bine, a venit bine și te așteptai totuși și cripto să urce pe această all-time high pe bursă, atunci te aștepta o corecție. Dacă era deja o corecție și vedeai o corecție bursieră și pe cripto în același timp, probabil v-am făcut pump în secțiunea de Jackson Hole. Okay? Bun. Acum, direcția rămâne aceeași. Deci dacă ne uităm un pic la piață, din punctul meu de vedere nu e când, ci cum. Adică asta e ideea. Dacă te uiți la graficul ETH și o stagnare aici în range-ul ăsta, range-ul de peste 1846, din 14 iulie, deci o lună de zile. O lună de zile am stagnat peste nivelul ăsta, ceea ce în analiză tradițională tehnică ar trebui să fie cât de cât bine. Pentru că ai urcat peste zona de rezistență aici și apoi stai într-un lateral pentru a marca următoarea zonă. Și ziceam, erau două direcții.
Fie una direct în 2200-2131 din zona asta de aici, nu pare că vrea momentan, având în vedere cum arată Bitcoin, are toane proaste momentan, sau era a doua în care dacă Bitcoin pică sub 60.000 din nou, adică dacă face din nou pe el, ceea ce din nou Bitcoin ar putea face pe el din nou, pentru că mai face chestii de genul ăsta, e mai bătrân, mai greoi, mai așa, că totodată se mai scapă. Atunci ai putea să vezi din nou ETH care testează sub 1700. Nu știu dacă vom ajunge înapoi până la 1500, eu zic că sunt șanse bune să țină nivelul ăsta în caz că pierdem 1820. O zonă foarte importantă 1820, se poate vedea de ce, v-am explicat-o și data trecută la nivel simplist. Dar din punctul meu de vedere, probabilitatea în continuare e destul de bună ca asta să se întâmple aici, la nivel de șanse de macro-bottom, momentan șansele mele sunt la 60%, țineți cont că sunt și 40% de a nu fi bottom aici pe ETH, da, eu zic că 60%, dacă urcăm peste 2200, 65%, dacă desigur urcăm peste 2500, 70%, dar aici poate să zică și Claude, adică n-ai nevoie de mine, nevoie mai de mine să zică, ok, că a urcat ETH peste 2500, a spart high-ul pe weekly, wow, a făcut un nou high pe weekly să schimbă trendul, bine, mulțumim. Mulțumim, nu era nevoie, știm și noi analiză tehnică. Adică mulți mă întreabă, băi, de ce nu mai faci analiză tehnică cum făceai în 2020? Păi nu mai are o importanță mare cum avea în 2020, ok? Asta e adevărul, asta e adevărul, asta e adevărul. Nu mai are așa o importanță mare, deoarece toată lumea acum știe să facă analiză tehnică. În 2020 nu știa mai nimeni să facă analiză tehnică, nu știa nimeni să citească un grafic, nu știa nimeni să citească o suport, rezistență, linie de trend, toate astea. Acum toată lumea, sunt puțini care nu știu, care activează deja în piețele financiare din 2020 să spună că acolo e suportul sau aia e rezistență sau aia. Adică sunt puțini care nu știu sau sunt unii care nu vor să uite pe grafic și așteaptă de la cineva să zică că acolo e suport rezistență. În mare parte știi, adică dacă ți arăt un grafic, cred că știi să zici suport rezistență, toate astea, că nu e ceva. Poți să mai ai chestii de nuanță. Volumele, poți să mai ai chestii, nu știu, să vezi pe unde sunt rezistențele de volum sau alte chestii, dar eu zic că sentimentul e din ce în ce mai important în ceea ce înseamnă o analiză mai corectă și mai pertinentă decât peste ce prag ar trece prețul ca să devină bullish sau să devină bearish, ok? Dacă ești trader, poate are o importanță mai mare pentru tine, dar dacă ești pe termen lung, nu prea are niciun fel de importanță. Dacă ești investitor, ce importanță să aibă? Adică nu prea are. De asta stăm pe grafice, adică ați văzut, dar în trecut stătea mai mult. Acum, eu zic că psihologia, sentimentul sunt mult mai importante decât dacă trece de 2500 să duce. Ok, bun. Dacă trece de 2500, deja o să vadă toată lumea că a fost bottom. Adică nu e să zici că nu vede lumea când trece de 2500 ETH, că e bottom. Important e să înțelegi de ce aici ar putea să fie sau nu bottom-ul pentru o poziționare mai devreme, okay? În ceea ce înseamnă trend. Fie nu, că te aștepți la minime, fie poziționezi aici pentru ca în momentul când, de exemplu, dacă ai cumpărat 1700-1500, aici ești deja, când trece peste zona asta, ești deja 53% peste, ok, preț. Ok, și aici zici, ok, aici este, am urcat peste, aici este, cumperi aici la 2500 sau nu cumperi aici, aștept să ducă la 3000, cumperi la 3000 și apoi se întâmplă asta, ok, și zici, păi cum, că se schimba trendul? Păi tot probabilități sunt și aici, nu înseamnă că dacă urcă peste nivelul ăsta, se schimbă, domnule, trendul 100%, nu există 100% în piețele financiare, ok? Bun, dar revenind, asta e ideea și în probabilitatea mea personală nu e cum, ci când, sau invers, nu e când, ci cum se va întâmpla mutarea asta la nivel de 70% din punctul meu de vedere aici. Vom vedea mutarea asta pe ETH și probabil. Bitcoin, nu știu, nu-s convins la Bitcoin că neapărat și-a atins minimul. La Bitcoin nu s-a atât de convins că ăsta a fost bottom, cu toate că ar putea să fie. Eu zic că dacă ăsta mai face un bottom aici, sub nivelul ăsta, da? Eu ziceam, bottom ar putea să fie până 53-54 de mii pentru Bitcoin. Că e aici, vom vedea. Dar eu văd în continuare aceeași dinamică. Dacă Bitcoin face un nou minim la 56 sau 55, cred că ETH va face un minim în urcare în continuare. Văd aceeași dinamică mergând aici. Adică văd ETH pe aici sau maxim să testeze, nu știu, 1580 nivelul ăsta. Okay? Din regiunea asta. Deoarece cred că toată lumea așteaptă acum o schimbare de trend macro între Bitcoin și ETH, ceea ce nu prea așteptau mulți dacă te uitai cu 3 luni, 4 luni, 6 luni. Bun. De aici. O să vă mai arăt o chestie interesantă, uite, pe care poate AI-ul nu putea să vă arate neapărat. Să vedeți cât de greu e trendul și cât de suprimat este prețul ETH în 2026
de fapt între 2025 și 2026. Vă puteți uita pe RSI. Puteți să vedem aici că RSI-ul, da? Deci n-a mai stat sub zona de overbought, adică în zona asta de aici, niciodată în istorie atâtea zile, iar ultima oară cât a stat atât și a fost suprimat prețul 2018. De asta și sentimentul e ca în 2018 acum. Cu toate că în 2018 era mult mai rău. De ce? Aici nu puteai să te alegi de nimic. Adică aici chiar credeai că totul e mort în 2018. Când s-a dus piața în zonele astea, când piața era aici, în 2018 și a atins 80 ETH, din 1400-1300 și a atins 80, aici nu era nicio dinamică, nu era nicio revenire, nu era nimic. Aici era chiar totul mort și nu puteai să te legi, nu erau ETF-uri. E primul bear market când ai ETF, multă lume nu mă vorbește despre asta, bă, că e primul bear market când ai ETF. Adică chestii un pic mai diferite față de 2018, dar dacă te uiți până și în 2018, ai stat 293 de zile aici, ok? Până când în sfârșit RSI-ul s-a dus în zona de overbought. Hai să ne uităm în prezent. E singurul caz. Pe urmă aia bam, ai mai urcat. N-ai stat niciodată. Uite, după cum se poate vedea. Dacă ne uităm aici, e ceva incredibil, dar adevărat. Ok? E prima dată, da, ultima a fost undeva aici, undeva în 12 august 2025, deci un an de zile. Un an de zile în cap, 367 de zile pe aici, un pic mai mult de un an, dacă ne raportăm. În care RSI-ul n-a mai pupat zona asta de aici, adică n-a mai pupat peste 70, a încercat aici nimic, nici măcar n-a atins, nimic. Nimic. Deci asta înseamnă ceva dur la nivel de suprimare a prețului. Okay? Foarte dur aici de suprimarea prețului. De sigur te poți gândi că poate nu mai e nici interes aici. Okay? Aici retail-ul era mai interesat, inclusiv în 2018. Aici nu mai zic 2020, dacă ne uităm în 2022. Că a mai fost un caz, 2021-2022, bear-ul ăsta de aici pe RSI arată cam așa. Da? Vezi? Ai urcat, ai atins. Bă, urcai aici, mai erau niște bounce-uri, mai aici, băi, nimic. Deci din 2025 august, de când ai făcut all-time high-ul până în prezent, asta a fost un măcel întreg în ceea ce înseamnă suprimarea prețului pentru ETH și un bear, poți să zici, nu foarte dur, că ai mai avut încercări în zona superioară, dar cu capitulare în timp. Asta arată o capitulare în timp a holderilor și a retail-ului în mare parte de aici, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată în istoria din 2016 de cât? 10 ani a acestui asset de aici. Deci trăim momente epice în care prețul este cum este, suprimat din multe puncte de vedere. Retail-ul nu este interesat, dar pe de altă parte se întâmplă inversul medaliei. Există instituționalii care acumulează ETF-ul și clar că au și un impact la suprimarea prețului momentan, deoarece probabil vor să-l mențină lateral o perioadă de timp. Cred că asta este ideea aici. Să vadă cât poate să împingă. Caz similar, am mai văzut ceva de genul ăsta vreodată pe un alt asset? Da, mai văzut. Pe aur și pe argint. Seamănă foarte tare. E greu de spus și de raționalizat, dar asta e adevărul. Asta e adevărul. Criptomonedele au devenit noile metale. Asta este adevărul și l-am mai zis de ceva timp. Okay? Dacă ne uităm aici pe metale, da? Metale. Hai să ne uităm la argint. Hai să ne uităm la argint aici. Wow. Deci asta a fost acțiunea prețului din 2020 pe argint. Deci orice creștea, da, în 2020. Aici eram în 2020. Asta era bull market pe cripto aici. Deci asta era bull market pe cripto aici. Asta nici măcar nu era la all time high, era la 29. Okay. Plecase din 12 până la 29, până în regiunea asta de aici. Și asta, pe toată durata în care Bitcoin și cripto a făcut all time high peste all time high și ETH și a făcut bine și Solana și toată zona asta, ăsta a stat între 2020 și 2024 în lateral, ulterior până 5 ani de zile, n-a făcut nimic. Deci 5 ani de zile, același acțiune de preț. Lateral, pe urmă bam jos, iar lateral, iar jos și apoi în sfârșit a revenit după 5-6 ani de zile. Deci așa se tranzacționau metalele, băi, nu cripto. Deci așa se tranzacționa argintul aici, ok? După, desigur, a făcut această mișcare, care a lăsat cu ochii în soare pe toată lumea. Dar nu n-a fost la întâmplare, că vă ziceam, urmărim aici argintul când eram în 2020 până în 2025, doar ce mută ceva. De ce? Dacă faci graficul invers, poți să vezi de ce. Mutarea asta a fost din 2011, ok? Din 2011, ăsta nu mai făcuse all-time high.
Faceți voi socoteala 2011 până în 2025. Okay? Asta a fost acțiunea prețului. De asta mulți care zic acum că, domnule, Bitcoin trebuie neapărat să facă ciclul de 4 ani. Păi nu știu dacă sunt atât de convins. Vă ziceam, intrați la mine pe Twitter și citiți asta. Citiți asta. Citiți acest lucru. Bitcoin and the 4-year cycle aici. Puteți să dați traducere cu ceva. Da, citiți-l, ok. Erau două teorii aici în ceea ce înseamnă ciclul de 4 ani. Că fie să spargi în sus, fie să spargi în jos. Șansele de mari să spargă în jos în momentul de față. Asta e ideea. În ceea ce înseamnă că poți să-l faci un ciclu de 8 ani sau poți să-l faci un ciclu de 7 sau de 14, habar n-am. Nu, 14 cum a fost ăsta, de exemplu. De la argint, da? În care ți-a pus topul în 2011 și apoi asta s-a întâmplat cu acest grafic. Asta, și nimic. Absolut nimic până când aici în sfârșit arăta mai bine. Dar și inclusiv pe ăsta puteai să faci bani. Mulți! Dacă puneai de aici din 2011 până aici, dar erau mulți ani de zile. Bă, da, făceai mulți bani, ok? Dacă, de exemplu, pe acest ber pe argint, da, îți făceai o medie pe argint la 20. Zicem că o făceai la 20 în zona asta de aici. 20, da. 20 făceai media pe argint și ăsta se ducea la 124, ok, aici, făceai cel puțin, nu știu, 6x, ok, 6x. Ține cont că 6x-ul ăsta pare puțin dacă te uiți pe hârtie și imediat vorbim și despre matematică, deoarece mulți zic asta. Mulți zic, domnule, mai bine nu intrăm pe Ethereum, deoarece în 2021 și în 2026 cam același preț, adică e la același nivel. Mai bine intrăm acum. Total greșit și total enormat. Și imediat vă zic și de ce. Okay. Bun, deci să zicem că erai pe argint, da? Aici 6x. Ține cont că 6x-ul ăsta, mergând din 2011 până în 2025, în care acumulai în fiecare lună sau în fiecare zi argint, făceai o sumă, ca lumea. Una e să faci, să zici, ok, bag aici în argint, în zona asta la 20, odată când pică în regiunea asta $1000. Și atât, ok, $1000, ce că bagi $1000 la $21, da? $1000 odată. Făceai 6x, ok, făceai $6000, corect? Nu era mare lucru. Ok, $6000 pe un parcurs 2011 până în 2025, mult timp. Dar dacă între timp acumulai sume mici și nu făceai $1000, să zicem, adică băgai în total la un average, băgai $20.000, adică făceai $20.000 pe care nu-i simțeai în câți ani de zile, 2011 până în 2025, faceți voi socoteala câți ani sunt aici, da, 2014 ani, 14-15 ani din regiunea asta de aici, să zicem că făceai $20.000, da, $20.000. Atunci 6x-ul ăsta erau $120.000. Okay? $120.000 față de $6.000 aici. Ok, să zicem că îmi ziceai, ba, m-am cumpărat argint aici de $1.000. Să se ducă la, că aici asta să zicea, știi, argintul se va duce la nu știu cât, 200. Să zicem că băgai 1.000 și se ducea. Nu făceai mare lucru. Adică nu făceai mare lucru, făceai $6.000. Ok, bun, îți schimba viața, nu. Ok. Fast forward, făceai $120.000. E, altceva, tată. Ok, altceva. Nu zic că puteai să pui mai mult de 20.000 în tot timpul ăsta de 15 ani. Adică nu e mare lucru, păi puneai, nu știu, puneai 1000 pe an sau ceva de genul ăsta într-o investiție. La fel și la ETH, dacă mergem și facem aceeași paralelă, că mulți ziceau, băi, dacă aș fi intrat în ETH, acum asta, tot aia. Nu este tot aia. Cine vă zice asta nu înțelege cum merg piețele financiare, compounding și toate astea, ok? Bun. Să zicem că intrai pe ETH, să zicem că băgai $1.000 aici, da? La 2000 sau în zona asta de aici, ok? Erai în 2021 în regiunea asta de aici, erai în 2021 și bă, ETH interesant, e foarte interesant, $2.000, da? Și luai, da, aici de 10.000 sau luai 1.000, să facem același caz, $1.000, da? Ziceai $1.000, hai să facem $10.000, că se mai bagă sume, da? Zicem că băgai $10.000 pe ETH aici, în regiunea asta. Te așteptai și nu făcea nimic și bla bla bla, se ducea și ziceai, bă, mai bine n-auzeam de ETH, ok? Bun, adevărat, dacă de aici până aici nu făceai nimic, păi mai bine nu mai auzeai de ETH, tată, că n-avea rost, adică să auzi de el, dacă luai de $10.000. Și pe urmă ăsta se ducea la 10.000, ok? Să zicem în 2030 aici, în 2030, așteptai din 2021 9 ani de zile, mai puțin decât la argint, da? Aici, băgai 10.000, se ducea la preț mediu de 2000, da, preț mediu de 2000 în regiunea asta de aici, se ducea la 10.000, făceai 5x.
5x, da. 5x de aici până aici ziceai, wow, 50.000, ok, 50.000, dar 50.000 nu-s bani de a-ți schimba neapărat viața. 50.000 nu mai e nici o garsonieră, da? 50.000 în regiunea asta aici. Dar dacă ăștia 10.000 de aici, în momentul în care ăsta mai tot scădea în regiunile astea, da? Se ducea în regiunile astea de aici, ăsta 10.000 pe durata 2021-2026, îl făceai 30.000, ușor, adică pe acumulare, 30.000 sau scădeai media pe la 1.500 din toate zonele astea de aici, adică mai luai la 1.400, mai luai la 1.500, mai luai la 1.700, mai luai la 1.200, mai luai aici, la din nou la 1.500 în nivelurile astea. Să zicem că făceai de aici 50.000, da? Pe toată durata. Făceai 50.000. 50.000, preț mediu 2.000, da? Preț mediu 2.000. 5x-ul ăla, păi se simțea, da? 5 ori 5, 250.000. Adică e o diferență majoră între 250.000 și 50.000 aici. Cu 250.000 poți să faci chestii, cu 50.000 mai puțin, ok? Asta chiar ar putea să începe să-ți schimbe viața. Asta nu prea ajută să schimbe viața, ok? Ăștia o să-i tai într-un an, doi, s-au dus, ok? Maxim. Depinde ce lifestyle ai, în mare parte. Poți să începi un business cu 50.000? Mai puțin, ok? Dar ați prins ideea. Ați prins ideea. Cu cât mai devreme, cu atât mai bine. Okay? Nu înseamnă că dacă cineva care intră acum la 1.800 și bagă 10.000, ar fi trebuit să facă mai bine decât voi dacă ăsta se duce la zonele astea, 14.000, 15.000, 10.000, habar n-am, până în 2030. Nu, deoarece voi ați fost aici. Ar fi trebuit ușor să fie acumulat zonele astea și să aveți o sumă un pic mai mare care să nu se simtă atât de dur. Deoarece una e când bagi 10.000 odată, una e când bagi 1.000 luna asta, 1.000 peste 3 luni, 1.000 peste 3 luni, 1.000 peste 3 luni, 1.000 peste 3 luni și să strângi, ok? Și atunci, în momentul când se întâmplă bine pentru tine, ai și avut dreptate, dar ai și făcut bani, ok? Că asta e și important. Când ai dreptate, trebuie să faci și bani. Că degeaba ai dreptate. Dacă bagi 10.000 odată și ai dreptate peste 9 ani și faci 5x, ok, bine. Înțelegi? Asta e ideea. Asta este ideea. Da, am uitat să opresc botul. Vă promis că data viitoare îl punem la o oră jumate să dea. Face un pic spam. Așa este. Bun. Depinde și în ce bagi. Absolut că depinde și în ce bagi. Ok? Depinde și în ce bagi. Dar după cum vezi, cam majoritatea asset-urilor care fac parte din sistemul financiar, mai devreme sau mai târziu cresc. Ok? Mai devreme sau mai târziu cresc. Clar că vrei să pui în unul care poate are o creștere un pic mai exponențială. Adică să nu facă 5x, să facă 10, de exemplu. Te gândești, ok, 5x, 10x, ok, care sunt șansele? Are șanse din 2000 evri să facă 10x? Are. Până când? Nu știu, poate 2032, poate mai târziu. 5x poate are până în 2028 să facă din regiunea de 2000 de aici. Care e riscul? Riscul e să ducă, să stea aici, în regiunile astea. Să mai facă nimic, să nu mai fie relevant. Ăsta e riscul pe care poți să ți-l asumi. Dar asta e, dacă vrei să investești, ia-ți câteva, că nu poți să faci doar cu una. Că dacă faci doar cu una, bagi tot într-o singură chestie, ok. Faci cu una, două, trei, din punctul ăsta de vedere. Dacă te uiți la aur, același lucru. Ai fi așteptat multă vreme, din 2011 până aici, dar același lucru. Dacă te uiți la Netflix, același lucru. Okay? Dacă erai în Netflix aici, același lucru era din 2003 până în 2009. Okay? Nimic. Sau aici chiar, în regiunile astea. Dacă te uiți la Nvidia, același lucru. Dacă te uiți la Amazon, același lucru. Okay? Toate trebuie să ai răbdare pe zonele astea de aici, dar să poziționezi dacă vezi că lucrurile arată bine. Dacă vezi că lucrurile arată rău, că de asta zic, depinde ce alegi. E important ce alegi, absolut că e important ce alegi, de asta e bine să vezi dacă ceva ca ETH în continuare are valoare. Șansele în continuare sunt mai mari ca ăsta, mai devreme sau mai târziu să spargă în zona superioară, când e greu de definit timing-ul. Okay. Dar șansele în continuare, că vine aici, că face, că drege, în continuare sunt șansele că la un moment dat să spargă în zona superioară, sunt mult mai mari ca asta să devină irelevant. De ce? Uite la chain. Uite la creșterea chain-ului, uite la tot ce ține de chain, uite la tokenizare, uite de ce vine din urmă, uite de ce ar putea veni. Ce se întâmplă în momentul de față. Și atunci ai putea trage singur concluzia dacă merită sau nu merită. 90% dintre monede au dispărut sau dispar. 90% dintre acțiuni au dispărut sau dispar. Din 1930 dacă le iei. Nu e o chestie wow. Dar asta e bine să știi profilul de risc. Nu poți bagi tot într-o monedă super extra speculativă.
bagi în ceva care are istoric, 2016-2026, bagi în ceva mai nou, dar mai puțin, procentual, adică vezi cum îți împarți riscurile în general. Poate una să-ți facă ei, nu știu, se listează mâine, face o 50x, nu? Poate să facă minus 99%. Bun. Și eu short pe PL3, imediat ajungem și acolo și sunt sub apă momentan. Hai să vorbim despre PL3. Bun, Palantir. Am stopul la 182. Momentan, uite ce se întâmplă pe PL3 aici. Ceea ce ar trebui să se întâmple de obicei pe cripto. Ok. În regiunea asta. Că vezi, ăsta, ține-te bine, a făcut de aici ce făcea Ethereum pe vremuri. Vremuri total apuse. S-a dus de aici. A făcut 50% în decurs de câteva zile. 50% la o capitalizare de cam ETH avea, 300 de miliarde avea, acum are vreo 500 de miliarde pe acolo. 400 și ceva de miliarde în capitalizare aici. Dar din nou arată bine, okay? Arată bine și e posibil ca stopul să fie atins. Am avut două intrări imediat, vă zic, vi le și arăt, că mereu le anunț în timp real pe Discord în live trading. Bun. Aici, dar poziții unele mai bune, unele mai proaste. Dacă atinge stopul, desigur voi scădea de la 30% la 20% la nivel de performanță pe anul ăsta. Bun. Deci am zis așa, da? Am luat un short pe PL3, 156 era prima intrare și apoi 171,8. Și am setat un stop loss la 182,64. Acum, nu printre cele mai bune poziții ale mele. În prima fază targetam 142, 145 nivelul ăsta, având în vedere că l-a spulberat foarte rapid în nivelul ăsta. Am așteptat, am zis ok. A făcut pullback în range-ul ăsta de aici și am zis ok, știi ceva, cred că va închide gap-ul, ceea ce nu s-a întâmplat, s-a dus mult mai sus, mult mai rapid. N-am văzut, adică trebuia să văd această mișcare în volum, am văzut-o, dar am zis că ok, nu e una neapărat sustenabilă imediat și poate să fie un fake out. Era ideea că de cele mai multe ori pe daily are rejectări peste 200, cum a avut până acum, n-a fost să fie cazul de genul ăsta. Și acum așa arată poziția în pierdere. Cât o să fie pierderea? Undeva la 10% și un pic, în caz că atinge zona de 182,67, ceea ce probabilitatea e foarte mare. Și am reliefat asta și în pulsul pieței din secțiunea de patron, adică probabilitatea e foarte mare să atingă nivelul ăsta de aici. Dacă nu va atinge, nu înseamnă că am acționat prea corect, adică dacă nu va atinge și atunci va veni și îmi voi marca profit aici în gap-ul ăsta, din regiunea asta, nu o să sărbătoresc neapărat, deoarece execuția poziției n-a fost una prea corectă din punctul meu de vedere aici. Okay? Bun, dar dacă aveți short pe PL3, mare grijă la 182-184 în zona asta de aici. Okay? Dacă urcă peste, e destul de clar, nu se va opri până în 200 nivelul ăsta. Și aici vom vedea dacă mai mă ating de shortat la el, având în vedere ce s-a întâmplat aici. Greu să aproximez că asta va fi mutarea, adică o mutare de genul ăsta după raportările financiare care au fost excelente de aici, okay? Adică excelente în raportările financiare, dar și volumele s-au dus rachetă. Astea erau mutări care pe ETH le făcea în trecut. Și aici mă duce cu gândul la următoarea. Deci asta e pe PL3. Okay. Dacă atinge stop loss-ul, e ok, îmi iau pierdere și vedem pe urmă. Momentan nu mai am alte poziții, vedem ce se întâmplă cu asta și apoi mă regrupez pentru următoarele poziții, ok? Pentru următoarea perioadă. Bun, deci asta pentru PL3, asta e short, neapărat aveți un stop. Acum întrebarea e de ce nu mai adaug, ok, la el. Am adăugat în două zone, asta era și planul de la început. Țineți minte că la petrol, la SpaceX, poate adăugam în 2-3 zone. Pentru că mutarea asta mi se pare una reală, de asta. Mutarea asta mi se pare una reală și după cum arată trendul, te-a spulberat nivelul ăsta de 162, a spulberat și 170, unde era rezistența asta, trebuie să mă oprește până în 200 și ceva. Și apoi n-aș mai vrea să fiu prins. Mai repede, poate mai vreau să mai shortez toate peste 200 și atunci să mai fac o altă poziție decât să mai adaug la asta, ok? La care deja am început-o. Și nu ăsta era planul. Planul era în două zone au fost shortate, dacă nu iese, nu e niciun fel de problemă. Teoria era că asta era o zonă foarte mare de rezistență, 170, de aici se poate vedea, de mai multe ori. De-aia am shortat prima dată zona asta, când a dat un pic înapoi, arăta un pic
de negativitate prețul în regiunea asta și încă o dată 170 pentru că asta era un nivel de rezistență, ar fi trebuit să fie un nivel de rezistență destul de mare. Mai mult nu mai shortez deoarece nu vreau să fac poziția prea mare. Și ok, ia o pierdere și vedem după. Momentan încă se joacă, dar clar că probabilitatea după cum arată graficul ăsta e să ducă 182-199 după și apoi vedem dacă mai mă încumet la ceva, dacă văd ceva exasperarea prețului în regiunile astea de aici după. Bun, ce voiam să zic? Uite, am uitat acum. Voiam să zic ceva și am uitat. Era o idee destul de bună, dar cred că mi-o amintesc imediat. Eu nu aș fi shortat, păi da, dar planul era înainte de volumele astea. Planul era înainte de volume, am văzut partea asta, am zis ok, mai bine nu, dar apoi am zis ok, văd ceva că dă un pic înapoi de aici, am zis ok, hai să încerc un short în nivelul ăsta de aici. Ceea ce n-a fost cea mai bună decizie, deoarece vedeam că are din nou rezistență pe la 162. Și am zis ok, ceva se va duce înapoi spre 144 și aici pot să-mi iau un take profit rapid de câteva procente. Ceea ce nu s-a întâmplat, da. Dar da, pe volume de genul ăsta mai complicat, mai bine te uiți o poziție de long la retest, adică după ce vezi volumele de genul ăsta mai bine te tranzacționezi long la retest. Dar da, se mai întâmplă. Vă arăt și ce iese, cum a ieșit de mai multe ori pe petrol, dar și pe alte lucruri pe care le-am shortat, dar și am luat long, dar și lucrurile care nu ies. În toate tranzacțiile din 2022 sunt anunțate în timp real. Găsiți tot anunțat în regiunea de patron în timp real. Ok. Bun, dar asta nu înseamnă că o să câștig fiecare poziție în care intru. Iar PLTR-ul merge bine. Merge bine. Bun, nu știu, mai era ceva, dar nu mai țin minte exact. Au luat liftul? Da, sunt shorts și un short mare în care este Michael Burry. Michael Burry care, printre cei mai buni investitori în criza financiară, apoi de atunci a dat, cum ar zice unii pe internet, numai gherle. Pentru că a shortat tot ce a crescut. Iar de când a zis sell în 2023, bursa e deja peste 100% și a shortat și Palantirul. Acum nu știm dacă a închis poziția când a picat ultima oară, rămâne de văzut. Dar cred eu că era un short mare acolo. Mare. La fel și pe SpaceX probabil se pusese un short destul de mare. De asta s-a făcut și un squeeze. Acum oamenii shortează cu size aceste acțiuni în loc să shorteze criptomonedele. Noaptea minți, adică, da, uite, da, la ETH, vă ziceam, cum observăm un bottom pe ETH? Nu știu dacă m-a ajutat data trecută, dar ce vrei să vezi? Vrei să vezi ceva ca aici, vrei să vezi un Palantir, vrei să vezi un Palantir, exact. Vrei să vezi 1, 2, 3 candele de daily? Ca pe Palantir, tată, 30% într-o zi, 20% într-o zi, adică vrei să vezi asta ca să confirmi un bottom, vrei să vezi o dată aici, 31%, și asta îți arată că există interes, există oameni interesați, există tot, îți spulberă, ai prima rezistență, este o spulberă, adică să duce direct în 2500, cum am mai făcut și în trecut, imediat vă arăt cazurile, da? De asta vrei să vezi, ca să confirmi că ai un bottom, vrei să vezi o candelă de genul ăla, cu un volum, cum ai văzut la Palantir. Momentan nu e încă acolo, după cum se poate vedea. Unde ai mai văzut? Aici, uite. Asta vrei să vezi. Ceea ce făcea ETH pe vremuri. Din 1700 în 2700, în decurs de 4-5 zile. Asta vrei să vezi. Un 50%. Deci ce făcea ETH pe vremuri, face Palantir acum. Okay. Dacă te uiți și aici, în câteva zile, încă un 60%. Asta vrei să vezi. Pentru a confirma un bottom, pentru a confirma ceva mai real, mai pe termen lung, pentru o ieșire din groapă, asta vrei. Vrei o candelă. Vrei să trezești dimineața, ETH plus 20%. Și atunci îți dai seama ce FOMO va începe pe ETH. Dar până atunci ești aici. Nu e interes momentan pentru ETH și este pentru Palantir. Mulți ar zice pentru că Palantir chiar face ceva. De acord. Dar și ETH face ceva. Așa, slow cum face el, dar na. Acum arată mai bine Palantir. Aici să zicem, între SpaceX și Palantir, probabil Palantir și acum aș lua față de SpaceX. SpaceX v-am zis, nu vă apropiați aici să-l shortați la deblocare. Au făcut-o mult și uite ce s-a întâmplat.
Invers acum, na, aici aveai două zone de short, având în vedere că eram pe Palantir, nu mai m-am ochit și la ăsta, 130 și 150 erau două zone. E clar că asta era o rezistență destul de mare. Aici parcă va da înapoi spre 129. Trendul în continuare nu e unul prea favorabil, vom vedea dacă vrea să facă un bottom de genul ăsta. Dacă face asta, probabil voi lua SpaceX aici, nu voi mai aștepta 97, dar și la asta am avut un long în 97, adică un pic sub 100, vezi? De aici a lăsat longs cu ochii în soare, s-a dus direct, a lichidat shorții și acum vom vedea dacă asta e ideea. Dacă asta e ideea și ți începe un trend de genul ăsta, cum am mai văzut și la altele, Sophie sau altele, da, mă voi poziționa aici pentru ca apoi să ruleze înapoi la all-time high după acest SpaceX. Dar vă ziceam, aici era de shortat, l-am shortat. După cum știți, aici, nu m-aș apropia de shortat, nici acum, nu momentan. Vedem cum se închide Palantir. A shorta Palantir ce nebun. Nu e neapărat o nebunie, dacă știi ce faci, poți să shortezi orice. Așa zicea ce nebunie când am shortat petrolul de 2-3 ori. Nu e niciun fel de nebunie. Dacă ai un plan real, poate să meargă în favoarea ta, poate să nu meargă în favoarea ta, depinde ce se întâmplă. Se întâmplă chestii mai neobișnuite câteodată, cum ar fi Palantirul, care da, e neobișnuit un pic aici la cum se tranzacționează în momentul de față. Adică e o chestie neobișnuită. Ideea de short era înainte de a vedea nebunia asta care a fost aici cu gap-ul ăsta. Țineți seama că Palantir a mai făcut gap-uri de genul ăsta. Nu e prima dată când le faci și de cele mai multe ori le-a închis. Și cred că și pe ăsta îl va închide de aici. Dar probabil îmi va închide mie întâi poziția și apoi va închide gap. Și am mai văzut astea. Se întâmplă în trading. Ăsta, de exemplu, gap de aici. Nu e prima dată când face. Adică aici a pus 23% de la zona de 151 la 188. Bam, ți-a închis gap-ul, s-a dus în zona de jos. Dacă ne uităm, am mai avut ceva similar aici, da, același lucru, uite, din 84 până în 124. Are mutări de-astea nebunești, uite, 57% de aici, apoi îți vine deodată și îți închide gap. Da, poate prea devreme. Ideea poate a fost bună, dar prea devreme momentan de shortat. Am shortat prea devreme. Ăsta, de exemplu, n-a fost închis. Nu înseamnă că orice gap e închis. Uite, ăsta n-a fost închis de aici, gap-ul ăsta mic de aici n-a fost închis. Ok? Dar asta de obicei când la un preț foarte mic. Aici deja e la un preț foarte mare. Cred că ăsta va fi închis mai devreme sau mai târziu. Un pic mai târziu, poate, decât mai devreme. Acest 143 până în 127 de aici sau măcar o parte din el. Ok? SanDisk, da, aici se tranzacționează, ăștia fac bull market-ul acum pe acțiune. Aia e, domnilor, am avut și noi bull market-ul nostru în 2021 și 2017 pe cripto, acum îl fac băieții aici, tot bearish ăsta momentan, aici era ideea, 1200 suport, 800 suport, rămâne ideea că ăsta probabil se va întoarce ulterior în zonele astea de aici, de jos. Bearish atât din că rămâne sub 1678 nivel de rezistență. Bun, hai să ne întoarcem că am stat pe grafice ceva. Mai sunt câteva chestii interesante aici. Unitree, nu știu dacă ați auzit de Unitree. IPO-ul din Shanghai. Deci astea vor fi interesante. Subscris de peste 8000 de ori. Ați auzit bine. Aici este o companie care face roboți. Interes uriaș pentru compania chineză de roboți umanoizi. Aici, da? Deci cererea pentru IPO-ul Unitree Robotics, unul dintre cei mai cunoscuți producători chinezi de roboți, a explodat. Tranșa distantă investitorilor retail a fost subscrisă peste 8000 de ori. Wow! Ok, ați văzut și la SpaceX ceva similar. Deci da, companiile astea sunt de urmărit. Toate astea care fac roboți probabil vor exploda. Aici poate facem și noi niște analize la aceste companii, mai ales de pe bursa americană. Asta nu știu dacă va... E greu să intri în chestii de genul ăsta, mai ales că ele se listează pe Shanghai. Adică ele sunt în zona asta, în Shanghai. Greu. Bun. Deci asta a trecut pe sub radar, dar arată bine. CPI-ul am vorbit despre el, a venit bine. Fidelity, încă o știre bună. Încă o știre bună. Numai știri bune, iar prețul nu face nimic. Cum ar fi la știri proaste. Bun. Dar nici la știri proaste nu mai face nimic. Deci a zis ZTH, bă, I don't give a F. Poți să-mi dai știri bune, poți să-mi dai știri proaste, eu tot la 1880 mă tranzacționez, 1860 mă tranzacționez. Un robot soție, da, o să fie și robot soții.
Fidelity introduce staking și plăți trimestriale pentru ETF-ul său pentru Ethereum. Bă, ăsta măcar face ceva, Bitcoin nu. Deci Bitcoin nu dă niciun fel de yield, am mai vorbit despre asta și pe Twitter și pe toate rețelele de socializare și în live-urile de acum un an, habar n-am. Deci măcar ETH dacă îl ții, bă, îți dă yield. Adică îți dă ăla 2% aici, da, yield. Acum Fidelity pune la staking până la 100% din ETF-ul fondului în condiții normale. Deci asta, desigur, nu poate să ajute decât rețeaua ETH și să dea un imbol pentru investitori să investească în continuare în ETF. Din recompensele obținute prin staking, 80% vor rămâne fondului, iar aproximativ celor vor merge către taxe și furnizorii infrastructurii de staking. Ventul net este destinat distribuirii către acționari, în general trimestrial. Bine. Eu zic din nou, știre foarte bună, numai că ne pas numai știri bune, dar... Da, Anthropic introduce watermark-ul invizibil în textele generate de Claude. Anthropic introduce un sistem prin care textele generate de noile modele Claude vor conține un watermark în Uniunea Europeană. Desigur că noi aici ne place să reglementăm tot ce ține de inteligență artificială și de toate astea și să le reglementăm de vreme, dar poate e bine. Acum nu știm neapărat ce fac ăștia din Uniunea Europeană cu reglementările și cui le folosesc și cui nu și cum le folosesc în general, dar da. Acum se știe dacă e asta, Clarity EU AI Act, EU AI Act, da? Un document semnat în Uniunea Europeană pentru reglementarea acestei inteligențe artificiale. Deci dacă scrii cu inteligență artificială, se va vedea. Chiar dacă tu faci tot textul și dai să-l aranjeze, tot va ieși că este scris de inteligența artificială. Interesant, nu? Acum sunt, desigur, modalități prin care poți să treci prin alte lucruri și să-l schimbi la cod, da? Astea sunt un pic mai complicate de făcut ca să nu apară că e făcut de inteligență artificială. De ce? Ca să te tragă la răspundere, nu? De asta. Uite, asta mi se pare bună. Și în sfârșit ceva care Trump zice bine. Deci, Trump zice așa, Trump analizează indexarea câștigurilor de capital cu inflația înainte de taxare. Băi, asta mi se pare bine. Și dacă stai să te gândești, nu am mai discutat despre asta. De ce nu se întâmplă asta? De exemplu, eu bag, da? În Bitcoin în 2021 $1000. Să zicem că el face 10x până în 2030. Fac $10.000. Da? Deci fac $10.000. Vine statul și îmi taxează $9.000, nu? 1.000 pe care am băgat-o eu. Nu? $9.000 îmi taxează în momentul când retrag. Dar de ce? Având în vedere că tu ca guvern, ca stat, ai avut inflație anuală de 8%, de exemplu, cum e în România. Dacă îmi pui 8% anual, se strânge o inflație destul de mare. Ați văzut că a crescut prețurile acum, 70%. Păi ar trebui să-mi scazi din aia. Adică tu mi iei bani, la ce am investit eu în 2021 până în 2030, la același nivel și nu iei în calcul inflația. Păi cum nu iei în calcul inflația, nu? Încă o furăciune pe față, ne-am mai vorbit, mi se pare incredibil. Îmi place să văd că și Trump zice asta. Că nu zice Trump asta pentru bunăstarea cetățeanului. Vin alegerile midterms, de asta. Zice chestia asta. Dar gândește-te logic. Dacă guvernul și statul în care trăiești nu-și face treaba bine, că da, e inflație. Bă, nu-și face treaba bine. Dacă își făcea treaba bine, n-avea inflație, corect? Printat de bani, politică monetară deficitară, guvernul care nu este stabil, împrumuturi, toate astea duc ulterior la inflație. Creșterea salariilor, pensiilor peste ce trebuia să fie, toate astea duc la inflație. Bă, dacă nu ți-ai făcut treaba ca lumea ca stat, de ce mă taxezi pe mine? De ce? De ce mă taxezi? Scadem inflația și atunci vorbim. Nu îmi taxezi $9.000, îmi taxezi $2.000. Pentru că nu ți-ai făcut treaba. Plus că tu oricum nu ți-ai luat riscul pe care mi l-am luat eu la investit. Că și asta. Bă, în momentul când investesc și fac bani. Dar în momentul când investesc și nu fac bani, cui pasă? Nimănui. Până America mai poți să iei chestii. Da, dacă poți să mai ții pierderi și să le mai tragi an peste an. În România nu pot să declar pierderile. Deci eu îmi iau riscul, nu merge împotriva mea, pierd minus 90%, merge în favoarea mea. Așa e bine. Nu statul mi ia. Dacă mergem de favoarea mea, statul nu vine nicăieri să-mi zică, știi ceva, îți dăm 50% înapoi. Păi, asta zic. E o mare mânărie. Este o mare mânărie. Okay. Bun. Și acum mai vine și acest mesaj de la CEO-ului Fondului Suveran al Norvegiei, care a atins câteva trilioane. Da, ați auzit bine, pentru că ăștia sunt un stat.
norvegienii, da, sunt un stat ca lumea, organizat, cu politicieni organizați, cu statul care își face treaba pentru cetățean și nu împotriva lui, și le-au făcut un fond suveran norvegienilor în care au investit de mulți ani, nu de aici de acolo, okay? Au investit mulți ani în equities, în aur, în bitcoin, în orice din piețele financiare. Și au crescut fondul ăsta exponențial. A ajuns, ia să vedem la ce valoare a ajuns, câteva trilioane de dolari dacă ne uităm aici. Da, cred că era undeva pe la 2,2 trilioane. Deci 2,2 trilioane. Dar ce ne spune el e foarte interesant. Ne spune că acest fond suveran al Norvegiei ar putea pierde tot. Ați auzit bine, da. Omul vine și zice, alb pe negru, băi, fondul ăsta a mers bine până acum. Da, l-am dus ușor, câteva trilioane de dolari în sus. În momentul de față, fiecare cetățean norvegian, în momentul când iese la pensie, are asigurată pensia, are asigurat, nu știu, o sumă de bani per capita, foarte bine, dar ne spune că ar putea să ducă și la zero în cazul în care pică bursa americană 50, 60, 70%, vine un atac cibernetic sau vine un atac nuclear. Fix asta ne zice. Uite, găsiți știrea pe danielniță.ro. Okay. Aici puteți intra și să vedeți. Bun, iar fondul norvegian are aproximativ 70% din active în acțiuni. Da, deci în acțiuni. Și omul ne zice, da, dacă ar vine o criză, bam, se evaporă. Ușor. Și asta cumva îți dă un preview, nu? Că știe ceva în materie de reset, că va veni la un moment dat în timp. Clar că și ăsta ar trebui să o drămuiască, bă, să mai reducă din riscul ăsta fondul suveran al Norvegiei, nu? Cam ar trebui. Dar, după cum vezi, norvegienii își fac treaba, guvernul norvegian își face treaba. La noi, inflația e 8%, 10%. Băi, a ajuns să coste mai mult în supermarket în România decât costă în Olanda, dacă vă imaginați așa ceva. Cu prețurile foarte mari în România, salariile mici, iar în Olanda salariile mari și prețurile și aici mari, dacă e să o luăm așa, dar totuși măcar salariile mai mari. Am înnebunit cu toții și nu zice nimeni nimic. Nu zice nimeni nimic. Înseamnă că-s bani dacă nu zice nimeni nimic. Sau încă n-a ajuns română cu osul. La os, n-a ajuns cuțitul la os încă, nu? Că asta probabil. De asta zic, o cafea în România e mai scumpă decât în Amsterdam. Unde am ajuns? Adică unde ajungem? Mai scump, nu știu, uleiul, grâul, cartofii sunt mai scumpi în România decât sunt în Olanda? Păi ce am ajuns, mă? Ce am ajuns? Bun, am mai verificat și butonul de like, zice Smoke Black, exact. Nu e, domnule, inflație. Păi cred că dacă punem ultimii ani e 70-80% pe la toate produsele. De frate, când vin în România mă crucesc cu 3 mâini. De fiecare dată zic, wow, unde au ajuns prețurile în România? Adică e aproape la nivel de Olanda. Eu, de exemplu, pe un breakfast, în Olanda, nu e un breakfast gen foaie, nu știu, de obicei mănânc 2, mănânc oatmeal și mănânc avocado cu 2 felii de pâine și un flat white. Cam asta. Dar dau vreo 18-19 euro undeva pe acolo. În România e cam același preț. Adică cam același preț, dacă te duci pe nord e și mai mult de atât. Adică e și mai mult de atât. Bun. În România zic ei că inflație 8-9, adevărata inflație este, da, cel mai probabil. Asta zic ei, da. Așa, da, nouă ne place, asta zic. Dezbină și cucerește-i merge pe România momentan. Noi niciodată n-am știut să ne răzvrătim ca lumea și să se întâmple lucruri interesante. Rusia aprobă Bitcoin, Ethereum și USDT pentru tranzacționare publică pe burse. Da, încep și ăștia să acumuleze înaintea României ca de fiecare dată și rezerva strategică de petrol a SUA scade sub 300 de milioane de barili pentru prima dată din 1983. O știre, nu vă faceți griji pentru ea, au la petrol dacă vor, aduc cu sacii din Venezuela, doar ce ați văzut că Venezuela acum este a lor. Iar încă o știre bună, deja nu mai pot cu știrile bune, deci încă o știre bună, vă țineți bine, Standard Chartered, nu Daniel Niță, de Standard Chartered, activele tokenizate ar putea ajunge la 4 trilioane de dolari până la finalul anului 2028. 4 trilioane de dolari, iar Larry Fink ne zice 5,5 trilioane. Și uitați-vă aici ce target are, nu Daniel Niță, ci Chartered, Standard Chartered, de la Global Research, pentru Chainlink. Ei văd Chainlink și cu ETH principalii care vor câștiga. Face parte și Chainlink din lista mea pentru teza mea și lista mea pentru monede. E și Chainlink acolo și acumulez în continuare Chainlink. Dar
După cum vedem aici, ne spune că we initiate coverage of Chainlink link forecasting a price of USD 200, adică $200, până la finalul anului 2023. Deci ăștia dau targeturi când nimeni nu mai vrea să audă targeturi de criptomonede, vine Standard Chartered și zice și ceva, bună ziua, suntem martorii Standard Chartered și ne place Chainlink, cred că va ajunge la $200 până în 2030. Și vine ăștia în cripto, ce bă, $200, momentan la 8 stagnează de ani de zile. Eu zic că sunt șanse destul de bune. De ce? Nu se poate fără Chainlink, am mai zis, la nivel de infrastructură. Dacă te uiți la graficul Chainlink, îți vine să vomiți pe el. Adică, asta e adevărul. De aici doar încă o știre bună. Da. Te uiți la graficul Chainlink, care acum începe să țină din ce în ce mai bine. Da, n-am destul Chainlink, ăsta e adevărul aici. E o acumulare la fel ca la celelalte de acțiuni de tehnologie. E același tip de acumulare, același lucru l-am mai văzut. E același film, la fel ca la ETH, la fel ca la celelalte. Bulă, spargere, lateral 15.000 de ani, Moon. Și aici la Moon nu mai e nimeni. Ok, da, decât Standard Chartered. Ok. Desigur și Standard Chartered vrea să-și pompeze bag-urile, nu? Poate au și ei niște bag-uri de Chainlink, habar n-am. Nu știu, dar din nou, încă o știre bună. Nu mai vrem știri bune, gata. Băi, data viitoare vreau să văd numai știri rele în ceea ce înseamnă Bitcoin și cripto și prețul să crească. Gata. Mă simt mândru când am mai luat un ETH și dacă pică la 1000 o să fii mândru sau... Dacă pică la 1000 ești minus 50%. Dacă se duce la 1000. Atunci o să mai fii mândru când mai cumperi unul. Cel mai probabil. Dacă se duce acolo. Corect? Corect. Băi, îmi plac live-urile astea. Le fac de plăcere. Le fac din pasiune. Îmi place să vorbesc cu voi în comunitate. Sper ca să fim cât mai mulți, să rămânem cât mai mulți până când începe piața să crească. Și dacă nu, ei oricum se vor întoarce. Nu e o problemă. Dar, din nou... Nu trebuie să vă strofocați să vă uitați neapărat la live-uri, vă puteți uita și după, vă puteți uita și unde vreți, timestamp aveți după, ok? Bun, mai fac și niște short-uri câteodată, bun. Chainlink are un head and shoulders gigant, de testat tot, da, are. Are, eu zic că are un cap and handle mai repede, adică dacă te uiți la graficul ăsta, pentru o expansiune în zona superioară, a zice. Dar când se va întâmpla? Păi de mâine până în 2032. Adică aici. Cam asta e. Bun. Postare faină despre Sharks al lui Justin Drake. Poate. Oricum ești numărul 1. Nu contează dacă ești numărul 1 sau numărul 15 sau numărul 10. Niciodată. Întotdeauna am rămas cu picioarele pe pământ. Să uită 400, să uită 4000, să uită 300, să uită 5000. Același Daniel Niță o să fie prezent. Desigur, mai bun decât în anii precedenți. Știu cum e. Sper ca să îmbătrânesc ca vinul vechi. Fix așa. Învățăm chestii, facem chestii bune, chestii rele, învățăm din ele, mergem mai departe, evoluăm. Asta e ideea de fiecare dată. Niciodată nu trebuie să ne pierdem speranța. Niciodată nu trebuie să-ți pierzi speranța în orice. Niciodată nu trebuie să devii foarte negativist. Nu te ajută. Ok. Păstrează un dram de realism, dar niciodată nu îți pierde imaginația, niciodată nu îți pierde gândirea, niciodată nu îți pierde a te gândi la ceva că se va întâmpla pentru tine. Niciodată nu pierde asta. Pentru că odată ce ai pierdut asta, ai pierdut orice joc pe care vrei tu să-l faci în viață. Asta e adevărul. Adevărul meu. Nu trebuie să fie neapărat și adevărul tău. Întotdeauna trebuie să privești la ceva. Trebuie să privești la viitor. Dacă prezentul e cum e, totdeauna trebuie să privești mai bine la viitor. Okay? Și niciodată nu trebuie să renunți. Niciodată. Știi cum e? Ți se întâmplă lucruri bune după 10 ani de lucruri proaste. Absolut. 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 Dar asta e. Dar trebuie să reziști la alea rele ca să ajungi la alea bune. Da, dar cum vorbești tu, nu vorbește nimeni. Nici AI-ul nu poate să vorbească ca mine sau? Poți să te rog să... Nu trebuie să crezi realitatea ta în niciun caz. Nu trebuie să-ți crezi realitatea ta, trebuie să construiești lucruri reale în realitatea ta. Dar pentru asta trebuie să privești la ceva, trebuie să visezi la ceva, trebuie să faci ceva, ok? Pentru a putea ajunge la realitatea ta să arate într-un fel, ok? Dacă nu, vei trăi în realitatea altora, toată viața ta vei trăi în realitatea altora și vei depinde de alții de fiecare dată, ok?
Și ăsta este un adevăr real. Dar nici nu te blama prea tare dacă, nu știu, încerci ceva și nu ți iese. Încerci de 2 ori și nu ți iese. Încerci de 3 ori și nu ți iese. Încerci de 5 ori. Nu te blama neapărat că e neapărat doar vina ta. Ok? Poate să fie mai multe lucruri care se întâmplă ca tu să nu ajungi în lucrul ăla pe care ți l-ai fi dorit sau să faci lucrul ăla pe care ți l-ai dorit. Poate să întâmple multe. Nu înseamnă neapărat că ține doar de tine. Ce ține doar de tine e să nu renunți, întotdeauna să ai o atitudine pozitivă, întotdeauna să dai pozitivitate oamenilor din jurul tău și întotdeauna să încerci să ajuți oamenii din jurul tău. Pentru că odată ce ajuți pe ei, te ajuți pe tine. Ok? Cei care vor să fie ajutați, cei care nu, mai greu pentru că îți pierzi timpul degeaba. Bun. O să te rog să verifici graficul firma. Firma? Sau firma? Firma? Nu știu cum se numește. Firma, așa. Am o poziție la $21. Firma asta e? Nu cred că e. Poate Figma. Figma are sens, da. Figma arată bine. Figma arată bine. Dacă ai o poziție la $21, arată bine. Uite, asta vrei să vezi pentru un bottom și o poziționare. Asta arată bine. Target în prima fază undeva spre 31. 31, 28. Și apoi nivelul ăsta de 39. Arată bine. Volume, asta vrei să vezi. Volume, urcări, lateral. Destul de bine arată graficul ăsta. Okay. Figma. Bine, și Airbnb parcă. L-am arătat și pe Patreon. Arată bine. Deja a făcut o mutare din nou. Dacă ne uităm aici la Airbnb, arată bine. Airbnb e un fel de ETH, dar pare că Airbnb începe mai devreme să crească. La fel, din 2021 n-a mai făcut all-time high. În 2026. Arată bine. Eu zic că ăsta e de urmărit pentru perioada viitoare. Pentru un 292, nivelul ăsta de aici. Și dacă băgăm 5 ani bani în ETH și apoi nu faci nimic, cine pe cine aștept? De asta ziceam că nu trebuie să bagi doar în ETH, trebuie să-ți alegi mai multe la diversificare. Că dacă bagi doar în ETH și îți formezi un portofoliu doar din ETH, atunci poți să fii dezamăgit să nu se întâmplă nimic. Absolut. Dar dacă ai 3, 4, din punctul ăsta de vedere la nivel de investiții, 2-3 din cripto, 2-3 din acțiuni, ai șanse mult mai mari să poți să ai o diversificare un pic mai bună. Sau poți să alegi unul singur, dar un pic riscul mai mare. Okay. Sau în momentul în care vezi că nu mai e nimic la nivel fundamental acolo, adică vezi că ETH pierde rolul de numărul 1, atunci vrei să diversifici în alte direcții. Dar momentan la ETH nu e cazul, în niciun caz. În niciun caz. E chiar bun momentul, a zice. Dar se poate întâmpla și asta. Asta e riscul investitorului, Robert. Tu ca investitor ai risc, nu există siguranță 100%. Că dacă era siguranță 100% în tot, toți făceau bani. Dar după cum vezi, chiar dacă găsești un asset care crezi tu că va performa, e greu să te ții de el. Okay? E greu să te ții de el. E ca la rodeo. E greu să te ții de el pe o perioadă lungă de timp ca să ajungi acolo. Bagi mai multe și le pierzi pe toate. Vorbeam de pozitivitate și dai pe negativitate. Jumătate dispar. Dacă jumătate dispar și restul se duc unde trebuie, e suficient ca să faci mulți bani. Nu trebuie să ducă toate. Dar dacă privești așa, n-are rost să mai investești. Adică asta zic. Dacă privești că bagi mai multe și pierzi pe toate. Păi n-are rost să mai investești. Ce rost mai are să mai investești? Mai bine nu mai investești. Mai e de băgat acum în ETH. Ca sfat financiar nu se poate, da, dar din punctul meu de vedere, da. Atâta timp cât e sub 2300-2500, da. Atâta timp cât e sub 2000, da. E de acumulat. Țineți cont că eu n-am acumulat peste 2000 ETH. Peste 2000 nu. Acum e posibil, dacă nu mi-ating targetul, să mă iau și pe la 2500 a crește. Dar eu cred că va face niște surprize ETH bune pentru cei care vor mai rămâne. Pentru restul, nu prea. Bun, buy-ul la 1550. Am intrat la 1590, dar am și vândut la 1000, cred că la 1800, undeva pe acolo, 4% pentru a diversifica în cele 3 pe care vi le-am zis. Am reluat poziția la 1590.
Bun, și am în continuare spre 40% din portofoliu în Ether, deoarece cred major în ETH. Începe ceva să se schimbe pe time frame de 1 month. Pregătiți-vă de volatilitate în următoarele 6 luni. Păi ar trebui, pentru că ați văzut, volatilitatea este la minime istorice pentru cripto, deci e destul de clar că vom vedea volatilitate spre finalul lunii august, început de septembrie, se întorc și traderii. Apropo de asta, continuă strategii care vin de 1690 de Bitcoin pentru 108 milioane versus Bitmain care cumpără 7391 de ETH pentru 14 milioane. Aproape și-a atins targetul de 5%, e crazy că l-a atins cu ETH sub 2000, era bine să-l atingă când ETH era pe la 3000 de dolari, dar știm foarte bine că a cumpărat la 3000 și ceva, are prețul average-ul pe la 3000, cred că în momentul de față Bitmain, undeva pe acolo. Deci dacă aveți average-ul mai bine decât el, mi-amintește și de ce mi-amintește? Mi-amintește de Bitcoin. De asta zic eu, cred că ETH va avea parcursul Bitcoin din ciclul precedent. Dacă țineți minte, în ciclul precedent am avut strategii în care MicroStrategy avea prețul mediu la 30.000 pentru Bitcoin. Și targeturile și ale noastre erau peste 100.000. S-a atins. Acum, Bitcoin are la 3.000, noi am avut, desigur, prețul mediu pe Bitcoin la 20.000, da? Iar acum, după cum se poate vedea, Bitmain are pe la 3000 prețul mediu. Asta ar însemna, dacă se repetă istoria, ETH pe la 12.000. În 12.000 și ceva pe următorul ciclu financiar pe zona de criptomonede. Iar noi din nou avem prețul mediu pe la 2000. Deci cumva se poziționează cât de cât similar ca în ciclul precedent. Va crește doar ETH? Nu m-ar șoca. Nu m-ar șoca să crească doar ETH și câteva din zona de tech atât pe următorul ciclu, iar Bitcoin, după cum vă ziceam, să rămână cât de cât stabil, să facă un all-time high, dar un all-time high mai slab decât în ciclurile precedente, adică 130.000, 140.000, în timp ce ETH se ducă la 12.000. Adică mi se pare cel mai easy parcurs și cel mai urât parcurs de piață. De ce? Mare parte din piață e în Bitcoin, performanța Bitcoin o să fie meh, iar performanța ETH o să fie mult mai bună. Poate al lui Link o să fie mai bună, al lui Hyperliquid o să fie mai bună, al lui BNB o să fie mai bună și tot așa decât al lui Bitcoin. Și mi se pare cel mai real și normal parcurs care trebuie să se întâmple în următoarea perioadă de ciclu bullish pe cripto. Vom vedea, dar eu în continuare o mențin pe asta. În continuare mențin asta și foarte bine, mai bine mai devreme decât mai târziu. Mai bine să te înjure unii că n-ai dreptate acum decât și pe urmă să te pupe mai târziu că ai avut dreptate. Bun. Cum s-a întâmplat de enori? Bun, S&P 500 este acum la peste 100% față de momentul în care Michael Burry le-a spus investitorilor sell în ianuarie 2023, deci poți să fii cel mai bun investitor din istorie, să ai cele mai bune idei, dar piața poate să facă invers, adică da, piața bursieră este supraevaluată, asta este clar, nu trebuie să fii și o mai mută, te uiți la aia, supraevaluat. Dar asta nu înseamnă că nu mai poate să crească, la fel te uiți și la cripto, subevaluată, asta nu înseamnă că nu mai poate să scadă. Deci piața poate să rămână irațională o perioadă lungă de timp și poate să rămână irațională mai mult decât poți să rămâi tu lichid. Cum zicea Buffett sau eu știu cine, altcineva. Bun. Mai departe. Și ăsta e un adevăr. Da, asta piețele financiare sunt grele. Sunt grele și n-a zis nimeni niciodată că sunt ușoare, dar nici nu vrem să fie ușoare. Ați văzut-o pe asta cu românii din diaspora. Deci dacă vă întoarceți, dragi români, dacă vă întoarceți acasă din diaspora, vă dă guvernul 200.000 în credit. Adică nu vă dă direct 200.000. Deci dacă tu ești român plecat de cel puțin un an de zile în afara țării, România te atrage înapoi în țară prin a-ți da un credit 200.000. Cum merge? Tu trebuie să iei un credit de minim 400.000, din câte am înțeles eu, dintre care aia 200.000 sau o mare parte din creditul ăla va fi acoperit de România. Da? Și sigur ai niște reguli stricte în ceea ce înseamnă creditul respectiv. Trebuie să-ți faci o companie, un SRL nou, trebuie să fii în diferite acțiuni, în diferite zone de activitate, în ceea ce înseamnă compania ta. Cred că trebuie să ai și un angajat și trebuie să ții măcar 3 ani de zile în picioare toată treaba. Deci cam astea sunt regulile dacă vreți să vă întoarceți. Acum nu trebuie neapărat să vă întoarceți. Eu cred că ar putea să fie acolo o chestiuță la care v-ați putea uita. Puteți să rămâneți în continuare în diaspora. M-aș uita și eu, dar n-am timp să-mi fac un proiect de genul ăsta pe educație financiară și să iau 200.000 de la statul român, desigur în credit. Dacă nu merge bine, pe urmă cine îl plătește restul? De 20-30%. Trebuie să aduci și tu de acasă 20% din câte țin eu bine minte. Deci să pui și tu 20%.
Dar poate să fie o pâine de mâncat dacă vă încadrați în regulile respective. Puteți să stați în diaspora în continuare, dar trebuie să faceți o companie în România. De ce? Se închid companiile în România, pe capete. Închid pe capete, ok? Pe capete. După ce au mărit taxele, ceea ce a fost o mare prostie, tu ești în declin economic, intri în criză financiară și mărești taxele. Ameno. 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 Și nenoroci ești mai departe economia. Păi dacă între timp nu mai luai bani de la companie, acum nu se mai aproape deloc, că se închid pe capete. De unde să mai iei dacă ăștia și închid companiile? Și să duc la toți guru financiar pe taxe acum, că ați văzut. Toți știu, domnule, băi, luați-vă gândul. Puteți intra în probleme mult mai mari. Ok? Mult mai mari, deoarece o singură gaură în sistemul vostru al companiei vă poate pierde toți bani. Ok? Deci o singură chestie pe care ați ratat-o, dispar banii și via ANAF sau oricine altcineva. Deci nu zic să nu faceți, zic să faceți, dar aveți cu băgare de seamă dacă faceți, să vă mutați companiile din România în paradisuri fiscale sau în alte zone. Nu e chiar așa, de ușor. Am mai spus în live-ul precedent, nu mai reluăm, cu băgare de seamă, ok? Când faceți chestii de genul ăsta. Deci dacă vreți 200.000, cu ceva risc de la voi aduceți 20% și vă luați și voi un credit împreună cu statul român, pe urmă da. Dar puteți vedea pe danieliță.ro știrea complet. Clarity Act amână votul, nici n-are rost, take un PTH și încă o știre bună, vomităm pe tastatura aici, n-are rost, nu mai ne dați știri bune că ne uităm la grafic și plângem toți, adică n-are rost. Adică n-are rost, uite, că acum pare că mai crește un pic. Când am zis atâtea știri bune, a zis, băi, sunt cam multe știri bune. A început lumea să cumpere, deci na. Bitcoin intră în cea mai liniștită perioadă de opțiuni din istorie. Asta de obicei aduce volatilitate. Aduce volatilitate aici. Mișcarea vine doar cu o zi înaintea raportului prin piața muncii. L-am văzut. Pe ăsta o dată implicită atât de redusă arată că piața opțiunilor anticipează mișcări limitate. Totuși, perioade extreme de compresie sunt adesea urmate de expansiuni. Da, cel mai probabil da. În același timp, aproximativ 155.000 de Bitcoin s-au acumulat între 62 și 65. Da, sunt semnale de bottom. Da, probabil va fi un pic mai larg la Bitcoin, având în vedere remorcile în spate pe care le are. La celelalte n-ar trebui să fie chiar atât de rău. Dacă ne uităm la dominanță un pic aici, în continuare pare că ar vrea să vomite și ea, da? Ar vrea, pare că ușor să vomite și aici, având în vedere că a stat 794, de fapt 104 zile aici. Sau câte sunt asta pe daily? Da, 794 de zile. Deci 794 de zile de la zona asta de aici, asta stă în lateral. Incredibil. Cred că în august putem avea surprize la nivel de dominanță, pentru că se întâmplă un an de la momentul în care ți-ai atins aici în august bottom, septembrie-august la 57. Cred că un an de zile e suficient să țină nivelul ăsta. Acum un an de zile ar putea să-l țină până în 54, aici măcar, zic. Dar dominanța arată că la un moment dat se poate întâmpla un utility season aici. Asta, dar nu înseamnă că dacă dominanța se întoarce la 37% e un mega altcoin season. Nu, înseamnă că poate 10 criptomonede fac foarte bine, iar Bitcoin face foarte rău. Ceea ce în continuare cred că așa va arăta. În continuare cred că așa va arăta. Și mare parte din retail va fi dezamăgit că nu are suficient TTH, că nu are suficient Chainlink, că nu are suficient Hyperliquid, că nu are și celelalte nu vor mai crește. Okay. Cred că așa va arăta. Plus ceva meme-uri care alea mereu cresc. Adică alea mereu au expansiune în regiunile astea de aici. Dar cred că va fi mai mare decât în 2021. La nivel de ce va crește mai mult decât în 2021. Bun. Investim în inteligența românească și o facem prețioasă. Sovereign Chain-ul o să fie ceva utilizat dacă cripto nu moare cu totul, însă și nu o să moară cripto cu totul niciodată. Și eu nu prea știu ce fac acolo, mai mult de coding, nu prea au idei din câte se observă. La ce te referi, la Eagle sau? Riot partner with Anthropic, ok. Ați văzut că minerii se mută acum și un alt red flag pentru Bitcoin, minerii se mută pe AI, mineri de Bitcoin. Pentru ETH nu e nevoie, ați văzut, securitatea rețelei e la all-time high pentru ETH la staking, că așa se securizează prin staking. Pentru că au renunțat și eu zic în continuare că ar putea să fie decizia corectă pentru viitor, chiar dacă nu e atât de secure, nu e atât de securizată cum ar fi Bitcoin, dar Bitcoin are probleme, pentru că dacă minerii tot opresc,
minerii a rezolva probleme matematice și a securiza rețeaua, atunci o să fie o problemă mare pentru Bitcoin în viitor, pentru că tot se duc acum pe inteligența artificială, că fac mai mulți bani acolo, da. Okay. Și a scăzut vreo 37-40% hash pentru Bitcoin. Și aceea asta nu e grozav din nou pentru Bitcoin. Bitcoin ar trebui să tranzacționeze ca un metal 10 ani. Dar restul pieței nu ar trebui să tranzacționeze ca Bitcoin 10 ani. Că nu ar avea de ce. Totul e la all-time high pentru rețelele astea de blockchain. De ce? Adică asta e ideea. Pentru că momentan sunt toate interconectate. De asta momentan vezi asta. Istoric când BTC pune bottom și începe să urce, trage dominanța după el în sus, deci rect altcoins. Eu îți zic următoarea chestie. Ce a mers data trecută, cel mai probabil nu va mai merge în viitor, în ceea ce înseamnă piața de cripto, cum s-a și dovedit și acum. Ai făcut all-time high înainte de halving. Da? Deci ai făcut all-time high 2023, dacă ține minte bine. Înainte. Ai văzut Q4 din 2025 negativ, ceea ce nu trebuia să fie negativ. Pentru că de obicei Q4 e printre cele mai pozitive. Ai văzut o decuplare al coincidență cu Bitcoin. N-a mai fost să fie. Și asta, din nou, red flag pentru Bitcoin lichiditate. De-aia moare lichiditatea Bitcoin în momentul de față, că era mereu paritatea altcoin-uri Bitcoin. Ok? Nu mai are. Altcoin-uri în momentul de față sunt la all-time low. Ce să mai sugă? Ok? Ce să mai sugă? Înțelegi? Adică nu mai are ce să mai sugă din ele. Că nu mai investește nimeni în ele. Retail-ul e mort. Înțelegi? Deci sunt multe chestii mai diferite. Și e posibil să vezi alte chestii de data asta. Poți să vezi un utility season la începutul unui ciclu de Bitcoin, care Bitcoin să nu facă mare lucru decât să stai în lateral să meargă un pic și restul să urce. Poți să vezi asta în mare parte din piață și cred că e o șansă bună. Sau alte lucruri care se întâmplă total diferit față de cazurile precedente. Nu mai e aceeași piață, nu mai sunt aceiași actori. Eu zic că din ce în ce mai mult vor fi chestii pe care cei din trecut nu le vor mai vedea că vin din spate. Și așa se întâmplă în orice piață la un moment dat care începe să fie mai matură. Nu mai merge cum mergea în tinerețe, nu? Ca pentru oricine. Nu mai merge să bei până la 5 dimineața acum și să te treci la 8 să duci la muncă. Nu mai ai 21 de ani, acum ai 35 de ani. Așa și la astea. Piețele astea se vor tranzacționa mai diferit în viitor. Posibil să ai altcoin season la începutul ciclului, nu la finalul lui. Sunt multe chestii care se pot întâmpla diferit în următoarea perioadă. Vom vedea acum. Sunt în continuare și șanse să ai același lucru. Doar Bitcoin să performeze și toate astea în continuare nu o văd. N-aș vedea-o de ce. În 2022-2024 te legai de ceva de Bitcoin să performeze. Avea că vin ETF-urile, avea că vin companiile, avea pe seller, avea multe în spate la nivel de Bitcoin, simplitate, chestii. Dar nu prea mai ai ce să te legi la Bitcoin. Adică nu prea mai ai. Eu zic că la nivel de narativă, rețelele de blockchain astea de utility au în momentul de față un upper hand. Adică ceva care să te legi. Zici, bă, te uiți la viitor. Tokenizare, te uiți la all-time high, la rețea, că se tranzacționează, te uiți la ETH că n-are nici măcar monede în circulație, prea multe inflație, te uiți la mai multe chestii și zici, bă, vine ceva pentru partea asta de aici. Vine ceva, vezi știri, tokenizare, 5,5 trilioane, 10 trilioane. Bitcoin, pe de altă parte, narativa lui nu mai e, Sailor este remorcă, din erou a devenit villain, ai multe chestii care nu se leagă pentru același lucru, că de asta zic, ia cu băgare de seamă, tot retail-ul acum așteaptă același lucru, ia cu băgare de seamă, tot retail-ul acumulează Bitcoin acum, ia cu băgare de seamă, ok, ce urmează. Nu înseamnă că dacă s-a întâmplat în trecut se va întâmpla din nou. Nu-ți garantează absolut nimeni nimic în piețe, de asta trebuie să ai întotdeauna echilibru. Și o să vedeți, mulți vor să-și ia hate cu ciclul de 4 ani, într-un fel sau altul, fie că Bitcoin nu face bottom în octombrie stă în lateral 15.000 de ani, fie că nu mai crește cum a crescut, fie că se vor face mai mulți bani în altă parte, mereu ciclicitatea asta întotdeauna între tauri, urși, cei care au dreptate, nu au dreptate, se schimbă de fiecare dată. Sunt prea vechi în piețe ca să mai pun botul la chestii de genul ăsta. Singura chestie care merge e să ai un echilibru și să privești lucrurile clar și concret în dinamica viitorului, ok? Mai
Au sens lucrurile din 2021-2017 acum sau nu mai au? Dacă nu mai au atât de mult sens, ce ar putea avea la nivel procentual? Asta, pariez pe aia, mai pariez mai puțin pe cealaltă. Nu înseamnă că nu mai pariez pe chestia aia. Da? Atât de tare. Fane, mersi pentru 49,99. Nu știu dacă ai avut ceva de acumulat, de spus, de analizat, dar lasă-mi un comentariu și mă uit imediat. Uite, Cardano sau Cardano? Ce minune poate atinge și cum îl vezi în următorul bol? Cardano sau Cardano? Cardano. Cred că e Cardano, pentru că Cardano nu văd aici. Cardano nu există. Poate e Caravana, dar Cardano cred că vrei să zici. Ce facem cu licența mică pe Binance? Nimic momentan. Dacă nu te-au anunțat, nimic. Bun. Mai departe, ADA. Asta te referi la ADA asta? La ADA Cardano? E o rețea pe moarte față de ETH. Okay? Față de ETH, care e o rețea bună, asta e o rețea pe moarte. Nu înseamnă neapărat că nu va avea și ea încă o creștere, dar ține cont că din 2021 ăsta e trendul de aici. Probabil o capitulare în range-ul ăsta până în 7 și apoi o încercare de genul ăsta. Okay? Cu un nou maxim în scădere. Cam atât. Dar asta de Cardano, dacă pui lângă ETH, n-are... Asta mi se pare fair value preț. 18 până în 8 cenți aici. 18 până în 8 cenți. Lucrez la un tool interesant. O să vă zic asta când e gata, nu vreau să vă zic înainte, dar lucrez la un tool foarte tare care o să ne ajute foarte mult în comunitate. Okay. La evaluări. Dar dacă ne uităm aici, da, nu e. E bearish atât timp cât rămâne sub zona de 23, sub zona de 28, destul de clar, bearish, da. Asta e nivel de bear, se poate vedea destul de clar. Poți să întrebi și GPT-ul, iar la nivel de capitulări, aici. Ai nivelul ăsta de 7 și mai ai nivelul ăsta de aici de 2 cenți. Cam atât. Asta e zona probabil de capitulare, între 23 și 6. Ulterior vom vedea. Nu m-aș apuca să acumulez neapărat. Saltele mai bune, de exemplu Nier. Mi se pare mai bun. A mai avut niște reacții aici, un pic mai nou decât Cardano, un pic mai jucător, are și pe AI aici câteva chestii. Nier mi se pare mai interesant, de exemplu. Dar nu-mi place. Nu-mi place Cardano, ok? Nu-mi place Cardano. Chiar am văzut pe cineva, mergeam zilele trecute pe stradă până în Olanda și l-am văzut pe cineva cu tricou Cardano. Zic, wow! Wow! Un fil de 2018, când Cardano chiar era relevantă la ceva. Păi rămâne pe Binance, dacă chiar se retrag din Europa și ce sfat n-ai dat? Păi nu poți să renunți, nu poți să rămâi dacă se retrag, că n-ai cum. Te vor forța să-ți muți monedele și tot ce ai și tranzacționare și tot. N-ai cum să rămâi dacă vor pleca. Okay. Bun. Vei rămâne pe Binance chiar dacă se retrag din Europa și ce sfat ne-ai dat nouă cu reședința în România? Nimic momentan. Dacă nu va anunța nimic Binance, absolut nimic. Deci dacă nu te-a anunțat nimic, înseamnă că în România nu există legi momentan. Asta e ideea. Când vor fi, atunci te vor anunța că trebuie să-ți muți monedele sau că își vor lua o licență. În super chat, unde? L-am ratat? Poate l-am ratat. Ok. Salut, zone de acumulare pentru Seirup. Ce face Craiova? Ar trebui să bată astăzi. Imediat ne uităm și vedem. Yeah. Și apoi mergem la analiză. Să vedem ce se întâmplă, nu se întâmplă. Sau n-a început Craiova. Craiova Maxima. Unde mă cu Cups? Cred că s-a și terminat. Nu le văd. Nu le văd. Da, 2-1. Ok. 2-1 dăduseră ăia gol. Bun, e bine că a mai rămas cu o echipă. Bun. Hai să vedem. Asta, nu?
Asta și apoi mergem, facem un overview pe toate piețele imediat. Dacă ne uităm la SEIRUP, cam asta era ideea. N-a mers nici măcar până în 23 de aici. Grafic greu. Ai aici un pump, acum dă un pic înapoi, trebuie neapărat suport la 14 pentru a-ți continua zona superioară. Dacă te uiți pe weekly, din nou zona asta e critică, 14, 12. Ce aș face eu aici dacă aș avea asta? Păi în niciun caz n-aș mai rămâne dacă pierde regiunea de 13, dacă pierde regiunea de 11. Ai poate 10, îi dau maxim de aici, ok? Mergi dacă pierde range-ul ăsta, e clar. Ăsta e în trend descendent și va face asta. De aici. Mai bine tai poziția decât să plângi după. Okay. Momentan ai o șansă din zona asta de aici. Hai să ne uităm un pic și la ce se întâmplă pe RSI și toate cele. Arată binișor, arată că ar vrea din nou o creștere în zona superioară de aici, având în vedere unde RSI-ul stocasticul. Nu e rău pentru acest dublu subsol. Ai putea vedea la nivel procentual încă o dată 19 sau poate regiunea asta de aici. Okay. Dar mare atenție dacă pică sub 16, că te-ai dus. Okay. Te-ai dus și n-aș mai rămâne pe așa ceva. E prea nou, prea speculativ, prea nu vreau să iau 99%. N-am cumpărat Circle, nu. Băi, și cât de greu e să faci mutarea fără pierderi? La ce te referi? Dacă ești pe futures? Apoi o să-ți se închide pozițiile și apoi te duci în altă parte și le redeschizi. Cam asta ar fi ideea. Iar pentru unde ai în secțiunea de descriere de aici, ai Bybit-ul, dacă n-ai cont, ai deal aici pe Bybit și OKX-ul, prin link-ul ăsta, dacă l-apeși, ai până la 400 de euro în BTC, plus ai încă 8% bonus dacă depui orice monede, dar trebuie să le ții o perioadă, un an, din câte știu, până la 3000 de euro. Aveai chiar până la 8000, dar acum l-au mai scăzut. Pe OKX. Și ai și futures pe OKX, ok. Ai și futures pe OKX. Bun, deci le-ai pe astea, dacă vrei, la nivel de tranzacționare europeană. Le ai în secțiunea de descriere de aici. Și le muți. Am văzut că la OKX futures-ul chiar e ok. L-am testat și eu și chiar merge bine. Deci, dacă vreți Bybit și cu OKX, aveți și deal-uri pe link-urile astea, plus, desigur, mai aveți aici patronul, aveți 20% reducere prima lună, cod Daniel20, teza mea pentru 2026-2021, o găsiți tot acolo. Aveți VPN, 72% reducere, aveți investiții, acțiuni, ETF-uri pe eToro și desigur portofele reci, Trezor, Ledger, le găsiți în descriere. Eu folosesc mai mult Ledger, dar am și Trezor. Ambele le folosesc pe social media, Instagram, TikTok, sunt și acolo activ. Social media mai mă găsiți pe Discord. Aici, dacă vreți să discutăm pe Discord, activitatea e mai slabă decât în 2018. Bun, mai departe. Și aveți și botul pus de mine care vă dă linkurile astea în timp real la Foc Intens. Le puteți vedea aici în același timp pe chat și desigur aș aprecia dacă apăsați butonul de like și dacă lăsați un comentariu după. Aici suntem live de 2 ore și 31 de minute, am trecut prin multe subiecte. Astăzi aveți butonul de like aici. Dacă vă place, nimeni nu vă obligă la nimic niciodată pe acest canal. Informația întotdeauna este gratuită și încerc să o dau cât de bine pot. De asta ne ținem și de live-urile astea și cred eu că moment mai important decât ăsta în cripto nu există, dar și în sfera financiară, că și acolo avem de investit în alte zone și imediat mergem și analizăm și partea bursieră și ne uităm și la ce se întâmplă acolo. Bun, hai să vedem dacă mi-a atins stop loss-ul pe LTR sau încă se joacă cu mine, încă se joacă, dar nu e departe, e la 179. Aici, astăzi este joi, mai e și mâine. Mâine vom vedea dacă peste noapte se duce unde trebuie. Pe danielniță.ro aveți un dashboard gratuit, fac și rebranding la site, mai aveți puțină răbdare, vin chestii noi și acolo. Tool-uri interesante care ne vor ajuta. Vom face mult mai multe analize pe ele în viitor. Dar se lucrează pe zona de beri, încerc cât de cât întotdeauna, după cum am zis, încerc să fac un ecosistem complet la nivel de investiții, să ai într-un singur loc tot, criptomonede, să ai acțiuni, să ai ETF-uri, să ai petrol, să ai toate informațiile, să ai macroeconomie, să ai economie, să ai geopolitică, să ai tot într-un singur loc și să poți să iei informațiile rapid, pentru că viitorul este despre rapiditate, adică vrei să intri undeva, să vezi o informație rapidă, nu să stai să o cauți în 10.000 de locuri.
Ok? Și lucrez la ceva, dar o să vă zic când e gata. Bun, cripto, dacă ne uităm, intrați pe danielniță.ro, dăm și un zoom in aici ca să se vadă mai bine, cred că e suficient. Pe cripto, deci danielniță.ro, faceți cont, vă logați cu Google și aveți acces la tot ce este aici. Total market cap-ul vedeți la 2,18 trilioane, cumva pare că pe acest bear market ne-am oprit la 2 trilioane, ceea ce e bine, găsim o bază la 2 trilioane, eu zic că e bine. Volumele pe 24 de ore sunt în cădere maximă, iar prețul corectează, stagnează. Nu e chiar rău, dar nici extraordinar de bine, având în vedere că ai nevoie de lichiditate, dar venită pe urcare, momentan nu ai. Am văzut că și volatilitatea pe opțiuni este slabă și asta ar însemna că putem vedea o mișcare. Altcoin market cap-ul 0,03 stagnant, dominanța BTC-ului absolut nimic, dominanța ETH-ului stagnantă la fel și paritatea ETH-BTC 0,029. Puteți intra zilnic dacă vreți să vedeți overview pe piețe și pe cripto și pe acțiuni. Aici puteți intra și pe telefon, aveți pe telefon, dați scroll stânga-dreapta și puteți vedea în timp real toate prețurile și de la cripto și de la acțiuni, dar și cum arată piața overall. Aveți aici și top 10 criptomonede, Bitcoin 63.5, Ethereum îl vedem aici la fel un pic mai bine, o să ne uităm și cum arată toată piața, 1885, BNB-ul 608, XRP-ul $1, 0,14, Solana 76, Tron 0,35, Hyperliquid 57 plus 2,27 pentru Hype. Când astea merg prost, Hype merge bine, cumva este un invers al pieței. Iar Zcash aici nu mai merge pompat de influencer, după cum se poate vedea. Influencerii care să dau niște Bitcoin Maxis acum nu mai sunt. În frică, da, e ceva istoric, absolut, nu s-a mai întâmplat. Asta se vede și pe ETH, pentru că frica îți arată un RSI sub 70 un an de zile. Iar frica, la fel și aici, în sentiment, îți arată același lucru, n-a mai fost în zona superioară de un an de zile. Da, din august, undeva din august, de când am făcut all-time high pe ETH, n-am mai pupat zona respectivă, ceea ce, da, este istoric. Este ceva istoric aici, dar poate e chiar benefic pentru viitorul cripto. Altcoin în niciun caz spre jumate, dar în niciun caz pe acolo. Cripto individual, mai luăm o gură de apă. Bun. Bun, de ce nu recomand DEX-uri? Din mai multe perspective nu recomand DEX-uri. Aș vrea să pot recomanda DEX-uri, dar oamenii și-au pierdut mulți bani pe DEX-uri de-a lungul timpului. De ce? Nu știu să le folosească. Retail-ul greu știe să folosească DEX-uri. Dar da, ai Lighter, Hyperliquid, de exemplu am vorbit despre Hyperliquid de ceva timp, în care poți să dai short-long, petrol și tot ce vrei tu, criptomonede, dar din nou vine cu riscuri. Trebuie să fii un pic mai avansat ca să știi să folosești aceste portofele și să le conectezi și să faci chestii cu ele și mulți și-au pierdut mulți bani prin aceste DEX-uri, ok? De asta trebuie să știi să le folosești într-un mod corect în care să nu le conectezi greșit și să nu le conectezi pe anumite DEX-uri care nu trebuie. Ai referral și acolo. Știu că am referral și acolo, dar ți-am explicat de ce. Pentru că utilizatorul normal nu înțelege atât de mult să le folosească cum trebuie. Okay? Și vine cu riscuri în care își pot pierde toți bani. La checks-uri mai puțin. Dar s-a dovedit că și pe checks-uri se poate. Bun. Dar acolo, măcar acum a venit și cu mica, ai cumva mai puține lucruri. Bun, legat de părerea ta despre viitor, cum reușești să rămâi pozitiv și optimist? Păi, în mare parte, orice se întâmplă în viață nu e atât de rău decât crezi în momentul respectiv. 90% dintre lucrurile care ți se întâmplă nu sunt atât de rele pe cât tu le crezi, ok? Că mai sunt și unele foarte rele, da, îți moare cineva, ai aflat că ești bolnav de ceva sau alte lucruri, atunci da, lucrurile sunt un pic mai dure. Dar majoritatea lucrurilor care ți se întâmplă, nu știu, te părăsește iubita sau soția sau pierzi, nu știu, în investiții sau, nu știu, ai o zi proastă că te-a dat afară de la muncă sau, habar n-am, orice chestie de genul ăsta. Se poate repara atâta timp cât ești în viață, atâta timp cât ai două mâini, două picioare, atâta timp cât poți să lucrezi, atâta timp cât poți să gândești, atâta timp cât poți să visezi, atâta timp cât poți să te redresezi și să speri, în final eu cred că te vei redresa. Dar așa poți să rămâi pozitiv, că se poate redresa, ok? Aproape orice situație.
Sunt câteva, desigur, care nu se pot redresa. Dar majoritatea dintre ele se pot redresa și nimic nu este atât de rău dacă privești în ansamblu, per total. Pentru că, într-o zi, oricum o să mori. Ok? Asta e destul de clar. E singurul lucru pe care îl știi în momentul când intri în viața asta, că într-o zi o să mori. Deci, ce se întâmplă de când te naști până când mori e un dar. Ești în viață. Atâta timp cât ești în viață, poți să faci lucruri bune. Clar că poți să ai zile mai proaste, săptămâni mai proaste, dar nu trebuie să rămâi acolo, în niciun caz. Okay? Trebuie întotdeauna să găsești soluții. Asta e ideea. Trebuie să găsești soluții. Că niciodată nu e ușor, mereu. De cel mai multe ori e greu. Dar astea sunt lucruri care te încearcă pe tine pentru a evolua. Adică mulți zic că de ce mi se întâmplă mie? Pentru a evolua. Pentru a crește, pentru a evolua, pentru a nu stagna. De asta ți se întâmplă ție. Okay? De asta e viața, e creată cum e. Dar puține lucruri sunt atât de rele pe cât crezi tu. Okay? Puține. Restul cumva noi le facem să pară mai importante decât sunt. Nu ai nevoie de miliarde să te simți bine. Ai nevoie de suficienți bani cât să trăiești și să te bucuri de momente. Asta e ideea. Okay. Bun, mai departe. Legat de părerea ta despre viitor, cum reușești, am răspuns la asta. Bun, mai departe. Bun. Eu nu iert, nu știu la ce te referi, la ce. Nu Dumnezeu să iert. Nu știu la ce te referi, să ierți, să nu ierți. Bun. Da, nu știu cu cine să ceartă. Habar n-am cu cine să ceartă. Bun, injectiv. Ne uităm poate. Da, eram aici. Eram aici și ne uităm să vedem ce se întâmplă. Bun, ETH merge bine, 14%, avem Venice Token, aici avem Ondo, 0.33, avem Pump, 0.02, un pic pe urcare, arată cât de cât bine, problema cu Pump sunt deblocările aici, dar clar că zona asta de DeFi pare că merge binișor. Render-ul pe verde astăzi, Atomul binișor, cu toate că relevanța lui nu mai e prea mare în sfera de blockchain cum era în trecut. Pitu 081, Feciu, OKB-ul, XLM, Link-ul, aici să destul de bine. Dar interesează mai mult pe 30 de zile. Bun. Da, nu știu cu cine să ceartă. Bun. Mai am 30% cash rămas pentru ETH, cum ar trebui să procedez dacă prețul de aici nu va mai scădea și vreau să-l acumulez. Păi treptat, dacă într-o lună e tot la 1900, mai adaugi. Dacă într-o lună e la 2200, poate mai adaugi. Ceva de genul ăsta, treptat, încă 5%, 3%, dar nu trebuie neapărat să fii 100% in. Poți să acumulezi, să ții 30% pe margine, nu e o problemă. Pentru zile negre. Sau să te gândești la o altă investiție, nu trebuie să fie tot un ETH. Un Pump stă bine pe 30 de zile. Valvet stă bine, aurul tokenizat stă bine, desigur pentru că aurul stă bine, ETH-FIU, Pengu stă destul de bine, după cum se poate vedea. Undeva în momentul de față la 5% pe 30 de zile. Slab, da? Începe ușor să-și formeze o bază. Dar Cardano de care vorbeam pare că încearcă să-și creeze un bottom, da? Problema nu e de preț la ADA Cardano, ci e de viitor. Ce vine pe ADA Cardano? Momentan nu văd nimic. XMR-ul și el crește un pic. Pe 90 de zile, dacă ne uităm pe 90 de zile, ETH minus 15, Bitcoin minus 19. În continuare și pe 90 de zile mai bine ETH. Hype-ul mai bine, Lit. Că vorbeam Lighter de DEX-uri. Lighter-ul de pe ETH arată binișor. Pump-ul, ULD-ul, că a băgat Tom Lee și în ULD probabil de asta. Și cam atât. Azi mergem și pe acțiuni, că am stat prea mult pe cripto. Eu cred că iar ne luăm țeapă cu ETH și toți pierdem iar bani. Nu pierzi până nu vinzi. Asta e destul de clar. Nu știu ce înseamnă țeapă. Că dacă le iei la 1900 și se duce la 1000, nu mi se pare neapărat o țeapă. Dacă nu performează, nu mi se pare țeapă. Mi se pare că nu performează. Adică poate să performeze, nu poate să performeze. Ai o probabilitate pentru și o probabilitate împotrivă. Cam atât. Astea sunt investițiile. Poți să bași în orice. Una are o probabilitate să crească, una are o probabilitate să scadă. Cam asta. Unde se face diferența? La ce analizezi la nivel de grafic, la ce analizezi la nivel de ce face rețeaua și ce face moneda sau ce face acțiunea sau ce face compania și cam atât. Altceva nu prea ai la ce să te uiți în mare parte. Okay. Și vezi probabilitatea. E pentru sau e împotrivă. Și dacă e pentru,
investești. Dacă nu-ți place și împotrivă și vezi ceva negativ, nu investești. Nu mi se pare rocket science, ok? Dacă tu analizezi ETH și observi că nu îți place la nivel de investit după ce ai analizat fundamental, grafic și tot ce vrei, nu investești. E simplu, ok? Nu trebuie să investești neapărat. Bun, cam atât. În zona asta mergem pe acțiuni. Deci S&P-ul peste 7800 istoric, iar Nasdaq cu peste 30.000, ziceam că probabil va reveni peste 30.000. Ne uităm și pe grafic mediat, indicele B024, volatilitatea 0,48, TLT-ul 0,58, SpaceX-ul corectează astăzi 1,34, aurul corectează și el după ce a atins 4.500 și petrolul la fel corectează. Așa arată povestea, Nvidia pe plus, Micronul foarte bine, se îndreaptă din nou spre 1000, Intelul din nou bine, 3,57%, MSFT-ul bine, Google, Tesla, printre cele mai bune astăzi din zona de tech, 3,7, Meta 2,64, Netflix-ul 77. Bine, mai slab zona financiară care e de analizat, mai slab zona de healthcare care e de analizat pentru viitor și consumul care și el e de analizat aici pentru poziționări. Dacă aveți răbdare, dar zona asta de aici cu BlackRock, KKR, KKR-ul și cu Robinhood îți de analizat toată zona asta. Deci energia mai puțin. Industrials, da, ai putea găsi chestii interesante în industrials de investit. Bun. Pe 30 de zile, cum arată povestea, dacă la cripto nu atât de bine, la acțiuni un pic împărțită treaba aici. Nvidia pe 11%, Google pe minus, Apple pe minus aici. Apple mi se pare un pic supraevaluat. AMD-ul minus 9, Micronul aici 1,24, Microsoft-ul 27%, adică printre cele mai bune Microsoft aici ca performanță. Amazonul bine, Tesla prost. Ai cumva ceva diferențe aici. Băncile totuși au stat bine dacă te uiți pe 30 de zile, chiar excelent în nivelul ăsta. Dar totuși dacă te uiți pe overview, bursa chiar bine, chiar bine. Chiar bine, aveți și secțiunea de calendar, aici vedeți tot ce se întâmplă în calendarul economic, de exemplu ce s-a întâmplat cu inflația, core la 2,5, ce se va întâmpla mai departe luna asta cu toate raportările financiare, ce mai vedem PPI-ul care a venit astăzi în așteptare la 0, iar retail sales-ul aici vom vedea ce se întâmplă mâine și Michigan Consumer Sentiment. La știri găsiți toate știrile în timp real, adică dacă vreți să vedeți ce se întâmplă și chestii interesante, le puteți găsi aici, adică chestii pe care nu le vedeți de obicei pe internet când vă uitați, le puteți vedea aici. Chestii și negative și pozitive, acum sunt prea multe pozitive, după cum se poate vedea, dar le găsiți pe toate aici, în secțiunea de descriere. Tom Lee zice Bitcoin ar putea fi compromis de calculatoarele cuantice în următorii ani. Hai să ne uităm și la asta înainte să mergem mai departe în analiză. But in July, Ethereum was up 25, outperformed the Nasdaq by 2,500 basis points. Okay. That hasn't happened in more than a year. And the last time it happened, that was the start of a big crypto up move. So in a way, it's constructive that it You're was... saying that on a month-on-month basis, not because you could argue the Nasdaq has outperformed Bitcoin, obviously, over the past. Oh, year. yes. I'm talking about monthly return, just like in the past In the notes, month. it says, that July. Yeah, so it's an unusual break in pattern because normally if the Nasdaq was down this month, you'd expect crypto prices to be down. Yeah, Katie Stockton said that last week it was no longer, the correlation with the Nasdaq had broken down. Jim Cramer spoke with Arvind Krishna last week, and Arvind said that the way quantum computing is going, that in 3 or 4 years, he'd be a little concerned that quantum computers would be able to break the code for any of these assets, Bitcoin, Ethereum, all the way down the line. Do you worry about that? Yeah, I mean, that's Q-Day. Google researchers think Q-Day could be 2028 to break all encryption. Bun, de el zice Q-Day, adică momentul în care se vor sparge toate encripțiile, inclusiv blockchain-ul, va fi 2028. Hai să vedem mai departe. A lot of the crypto blockchains are developing quantum resistance. So it's probably not going to be a problem for Ethereum or Solana or Canton, but for Bitcoin, they haven't come to a consensus on how to
De acord. La Bitcoin e mult mai complicat să treci aprobări de schimbare a chain-ului, deoarece asta e esența Bitcoin, că el nu se schimbă în mare parte. Și el zicea că pentru Solana, ETH și toate cele o să fie mai ușor să facă quantum proof. Și sunt total de acord față de Bitcoin, care nu știm neapărat dacă va fi chiar atât de ușor de votat. Ia să vedem mai departe. Prevent Q-Day. Will it be better than the vaccine resistance that we got during COVID? We had a lot of conversations. I don't know if you saw. God, it was Fauci week last week. Maybe we should do that every year or so. Have Fauci week. But so you hopefully it's better than. Do you remember when they told us that the vaccine immunity would be better than natural? Yes. I remember I just looked at him. I said, "You're kidding, right? That you're just a little spike protein is going to be better than a full immunity from." But anyway, so it's hopefully this quantum resistance is better than that resistance. Yeah, I mean, when you take AI plus quantum, I mean, I think the entire financial system really needs to beef up security. So That's I think scary, it's not though. just crypto. It's not just the financial system, I think. I mean, I think you. Yeah, I mean, what Yeah. about banks? I mean, But beyond Yeah. that, even, I mean, we're going to talk later today about some of the water plants that have been attacked at this point. But where you have AI, that was the moment with Hugging Face, right? That Yeah. proved we're in a different world where these hacks take minutes instead of days or weeks or months. Yeah, it's going to be hard to stay ahead of security vulnerabilities. yeah, one more thing to worry about. Da, asta e ideea. Din punctul meu de vedere, multe bănci, sisteme financiare, odată ce rețelele blockchain vor fi anti-quantum, vor migra ușor și ele spre blockchain. Și asta intră într-o teorie pe care v-am reliefat-o și data trecută. Bun. Mergem mai departe. Nu știu dacă mai era ceva aici de văzut. Se închide și bursa în vreo 9 minute și mergem și pe grafice imediat, dar nu s-a schimbat mare lucru la grafice. Bun, Sandy scade, asta era de săptămâna trecută deja, despre Leopold am vorbit, deci cam atât. Dar puteți găsi dashboard-ul și puteți intra zilnic, aveți toate informațiile în timp real. Și vă puteți uita la piețele financiare în timp real de fiecare dată. Aveți secțiunea de blog, unde găsiți chestii informative, cum ar fi ce este Federal Reserve, un ghid complet, Personal Consumption Expenditures, adică ce e PC, Consumer Price Index, CPI, despre care am mai vorbit, rata șomajului, rata inflației de bază și toate cele, MICA, tot ce trebuie să știi, Bitcoin și ciclul de 4 ani, cripto și momentul 1980, mențin ideea, cred că suntem de vreme în această teorie, dar eu cred că se va întâmpla în probabilitate foarte mare și le poți să le vezi și pe restul aici, tot ce vrei să găsești la nivel de informații. Bun, între timp pare că Palantirul merge spre 182, în nivelul ăsta 182,53. Ușor, Bitcoin începe și el să-și dea seama că ar trebui să crească după ce a vândut din nou cineva aici, după cum se poate vedea pe 1 hour pe Bitfinex a dat o balenă dump, dar cumva au venit și buyerii imediat și se-a dat seama, băi, stai așa că a ieșit inflația bine totuși și piețele tradiționale clasice sunt la all-time high și ar trebui și noi. Acum, la Bitcoin, să ne uităm un pic până când se închide bursa, un pic mai slab decât Ether și ai putea duce cu gândul că ar putea merge mai jos pe RSI, dar tot cred că pune un minim în urcare aici, în zona asta. Okay. Cel mai probabil. Dacă ne uităm la stocastic și el slab pe daily, slab, sellerii un pic în control pe termen scurt și cross din regiunea asta de aici. Iar stocasticul și el slăbuț n-a venit într-o regiune de capitulare. Weekly-ul pe de altă parte, weekly-ul n-arată chiar așa rău, ai putea vedea un pullback clar pe RSI până în 37 pe termen scurt. MACD-ul încă e rect, adică după ce ai făcut recross-ul ăsta de aici, nu e rău, pare că la macro un pic la weekly buyerii sunt în control, cel puțin pe termen scurt, iar dacă ne uităm la stocastic, pare că din nou ar vrea un pic corecție în zona de jos, dar ești într-o regiune destul de scăzută. Okay. Îmi dă cineva mesaj. Bun. Deci, din nou, prea bearish nu poți să fii neapărat de aici, cu toate că trendul, dacă te uiți la price action până în 82.000, mai are de recuperat multă vreme de aici. Bun.
Sunt două teorii aici, fie vine, retestează 61 și un pic sub 60, face bottom din nou în regiunea asta și apoi testează 71-72, fie chiar vine, mai îți ia odată această zonă de aici, se duce 57-55, dar abia apoi testează 71. Dar ulterior cred că va testa 71-72 și vom vedea de acolo. E la fel ca la ETH, nu știu cum, nu știu când, dar cred că la fel ca la ETH și Bitcoin va încerca din nou zona asta de aici. Okay? Undeva 73 ai rezistență. Dacă ne uităm momentan ai rezistență la 66,7, ăsta e nivelul de aici, iar următoarea rezistență odată ce o spargi pe asta e destul de clară. 73, 75, nivelul ăsta de aici, unde ai avut rezistență în trecut, dar și aici în martie 2024, ok? Deci odată ce spargi nivelul ăsta, apoi poți să te gândești că ăsta e următorul nivel. ETH cumva e peste nivelul ăsta de aici și o să ne uităm imediat la el. Bun. Mai departe. Bun, asta ar fi ideea. 73.348. 73.348, cam asta, și apoi ai mai vedea nivelul ăsta de aici 75, după cum am zis, ok? După cum am zis. Dar cam atât la Bitcoin. Fie e ideea că recapătă zona asta, fie ai o cădere în regiunea asta de jos. După cum arată momentan, ai putea veni din nou să retestezi range-ul ăsta înainte să vezi o urcare. Pentru că arată un pic slab, cel puțin pe time frame-urile mici, arată un pic slab, că ar mai vrea încă un dump înainte de orice. Cum ziceam, dacă ăsta face din nou un dump aici, cred că nu va fi lung trăit, adică nu cred că ne vom tranzacționa sub 48, nici măcar nu cred că vom atinge 52 și ulterior din nou vom face bounce de aici. Bitcoin cam asta, boring. Monthly-ul și el slab, după ce ai încercat, nici măcar luna asta n-ai repetat 2022, adică să iei high-ul ăsta de aici de la 66.900. Slab, în continuare 55 EMA foarte important, 63.7. Bun, asta e ideea, 63.8. 63.8 e un nivel foarte important pe monthly, dacă vrea. Momentan din nou sub 55 EMA, slab și monthly. Asta e pe monthly, clar că ești la o capitulare, la fel și dacă te uiți pe MACD din octombrie 2025, n-ai avut niciun fel de bounce, nimic, iar la stocastic la fel, ești într-un nivel de bounce. Am mai discutat despre restul indicatorilor, de ce arată cât de cât la nivel de subsol macro. Nu mai discutăm, uitați-vă cu 2-3 live-uri în care discutam strict de Bitcoin sau îl găsiți în secțiunea de membri sau în secțiunea de Patreon, videoul separat pe Bitcoin. Okay. Cam asta pe BTC Weekly-ul, nu știu dacă ne arată mare lucru, ai 200 moving average, ai din nou rezistență la 9 EMA, 21 EMA, n-ai mai testat de ceva timp de aici, din mai 2026, mai, iunie, iulie, august, 3 luni. De 3 luni de zile n-am mai testat regiunea asta. Ar cam fi cazul să ai măcar un retest în regiunea asta de aici, de 69, poate 70. Dacă totuși pici ca lumea sub 200 moving average, asta va sta o lungă perioadă de timp sub 200 din punctul meu de vedere față de cazurile precedente. Deci n-ai vrea neapărat să pice sub 50.000 de aici. Bun, dacă ne uităm la ETH un pic mai bine, după cum am reliefat mai devreme, dacă n-ați prins momentul. Mai bine deoarece asta e rezistența la Bitcoin de la 66 e peste și ține suport aici. Dacă Bitcoin se duce spre 72, ăsta probabil 2200, 2004. Aia va fi direcția, dar din nou mai bine după cum se poate vedea. Ce-mi place, ține 200 moving average ca suport pe 4 ore. Asta e destul de relevant aici. Odată când e peste 200 e destul de bull, după cum se poate vedea la nivel măcar micro din zona asta. Bun, singurul mod în care BTC ajunge la cota astronomice după ciclul de 4 ani ar fi să apară mai mult seller. Absolut sau altă lichiditate. Momentan, eu personal nu o văd. O văd în alte zone de cripto, dar nu în Bitcoin. Bun, deci dacă ne uităm aici, 1820 suport clar, atâta timp cât rămâne peste regiunea asta, nu-s bearish pe ETH. Sub, da, putem vorbi pe urmă de 1709,
ne-am vorbit de 1667 ca o nouă bază aici și să faci ceva de genul ăsta, dublu subsol, deci un minim în urcare prin range-ul ăsta pe aici la un macro. Okay? Dar din nou rămân pozitiv pe ETH, mai pozitiv decât Bitcoin. Următorul target, dacă vrea în sfârșit urcarea, 2029 și apoi 2200, înclin un pic mai bine aici și sperăm ca ETH să aibă conducerea pieței față de Bitcoin. Și ne uităm imediat pe ETH BTC. Deosebire de Bitcoin, ETH este peste 9 EMA, ceea ce e destul de bine, menține 1882 și asta e bine. Măcar ar trebui un retest la 21 EMA, dacă nu chiar în crengătura asta de aici, 55, 200, 100 EMA, care vine spre 2300-2400. Bine, ETH-ul și pe indicatori arată mai bine ca Bitcoin, chiar că RSI-ul pe weekly vreau o încercare din nou spre SMA 14, trebuie să găsim suport la SMA 14, asta ar fi un lucru bun, cum am găsit aici, am dus la all-time high, rezistență, n-ai putut să menții aici, dacă l-am putea menții ar fi excelent. Când e sub, ești destul de bearish, când ești peste nivelul ăsta, ai o șansă foarte bună de performanță. Rămân mult mai pozitiv pe ETH și zic eu că 200 moving average va fi testat în perioada viitoare, mai devreme poate decât mai târziu pe ETH. Asta ți arată și acest grafic ETH BTC, pentru că dacă observ weekly arată bine, mai ales dacă ar închide peste un 0029. Daily-ul și el aici arată excelent, după ce ți-a spart nivelul ăsta de trend de aici. Toți ochii pe ETH și zice mai puțin pe Bitcoin în perioada viitoare. 6 like-uri nu sunt mai multe, dă refresh, sunt peste 200. Bun. Deci asta ar fi ideea, undeva la 0031. Cineva ce chifuie are targeturi mai pe Bitcoin. Bravo lui, eu nu le-am atât de mari pe Bitcoin, nu le-am avut nici în ciclul ăsta pe Bitcoin. Știți foarte bine ce targeturi erau, 200, 300, 500 de mii. V-am zis, nu va trece 250 de mii. N-a trecut 250 de mii. Aveam target, da, personal pe la 135-140 maxim, a fost 126. Ciclul viitor, din nou, nu știu dacă va trece de 150. Eu zic că 150 va fi un maxim pentru Bitcoin. Bun. Spre deosebire de Ether, care cred că va fi 10.000 plus. Bun, da, dacă te uiți și la ETH, toți ochii pe ETH, pentru că arată bine, spargerea nivelului de trend, 0032. Dacă Bitcoin se menține măcar, ăsta trebuie să testeze 2000 pe spot și la ETH BTC 3001. 0031, ok. Iar arată bine și weekly-ul aici. După 8 ani de zile, eu zic că e cazul. Eu zic că e cazul pentru încă un raliu maniac pentru ETH BTC aici. Ar fi cam cazul. Bun, imediat ne mai uităm să vedem dacă mai e ceva de văzut sau analizat. Bun. Cam atât pentru ETH BTC. În sfârșit, după o perioadă lungă de timp, muy bien caliente de aici pentru ETH BTC, în sfârșit. Bun. Deci toți ochii pe ETH și mai puțin ochii pe Bitcoin, că n-are rost. Bun, deși mai mulți ochi pe Atom. Arată bine. Undeva 2 ar putea merge. Circle-ul și el bine. Începe ușor să se termine la dublu subsol. Sparge 77, probabil da. Ne vedem cu el la 115. N-am intrat, dar arată bine. De ce să mint? Arată bine aici, dar încă n-a trecut testul zonei de 75, da? E aproape. Oracle foarte aproape de un long, la 106, n-a fost să fie, e ok, o să-l reevaluez. 162 rezistență. De aici link și el destul de binișor, undeva la 9,68, arată bine. Pare că piața va merge în sus înainte de Jackson Hole și dump la Jackson Hole. Cam asta e ideea. ZK a mai capitulat odată, ăsta e nivelul de capitulare macro și vom vedea după. Solana slabă, dar cred că în prima fază 80 va încerca din nou, dar la macro atâta timp când nu rea 96. Asta ar fi un minim în urcare aici pentru Solana, pentru Solenza. TLT-ul și el la un nivel de subsol pentru cine îi interesează. Fetch-ul intră într-un nivel de subsol, 14,5. Iar altceva, dacă ne uităm, dacă nu vedem, DXY-ul neutru, dar și-a găsit din nou suport aici la 99 în range-ul ăsta, dar s-a întors sub 100. Asta e cât de bine pentru piețe. Dominanța am vorbit de ea mai devreme, nimic relevant, BNB-ul slab aici, până când nu vin cu ceva pentru a ține moneda
ca în 2021 mai greu să facă mutări de genul ăsta instant. Avele îmi place în continuare pe DeFi, macro reacumulare poate să dureze o perioadă mai lungă de timp, Gold-ul 0, nu-i departe, am crezut face la 0, dar nici măcar volumele de genul ăsta nu poate să ți-l ajute, adică e grea treaba. Aurul 4300, ăsta era nivelul atins, poate îl mai shortez, dar să vedem ce reacție are dacă se duce sub 4300, vom vedea. De aici pentru aur momentan n-am o poziție activă pe aur, cu toate că asta era range-ul 4371 aici pentru el până în 4500. N-a atins 4500, dar nici departe nu era. La fel și argintul, aveai un 66 ca nivel. Etena, acumulare, dar cu risc. Cu risc pentru un nou minim aici pentru Etena. În continuare n-ai ceva relevant. Arbitrum poate ar mai fi. Arbitrum încearcă aici un bottom. Încearcă din răsputeri. Mai bine decât multe layer 2-uri cu mai multe volume. Dar tot rămâne zona asta de bottom ca ulterior să vedem un breakout mergând spre 2027, 22 până în 45. Dai seama că ăsta de aici va face 456%, chiar 600% dacă vine până în 53 de cenți. Wow, dar adevărat. Bună, criptomonede de urmărit aici, dacă ne uităm. S-a închis și bursa, în sfârșit. N-am închis-o noi, dar s-a închis. AVNT-ul nu mă interesează. Grass începe ușor să arate aici cât de cât ca un bottom macro pentru ceva mai sus. Pump-ul la fel. Problema cu pump sunt acele deblocări. Bullish peste 003 până în 0043. Hype-ul bullish atât timp rămâne 50. Reacumulare peste 50. Ar fi extrem de bullish pentru Hyperliquid aici, pentru un nou leg up la 100 plus. Pengu, bine că ține 0058 de speranțe pentru a reveni din nou ulterior spre zonele superioare, dacă nu all-time high. Măcar zonele superioare. Aster unde l-am lăsat, treziți-mă când rea 80 de cenți ca să ne vedem din nou la all-time high. Până atunci nu. Monadu și el interesant, dar lateral aici cât de cât. Morpho a stat bine o lungă perioadă de timp, dacă are un dump mai mare cum a avut și Hyperliquid din trecut, aici m-ar interesa, dar aici mi se pare în continuare sus. Sus. Mâine facem mega market update pentru Patreon, analize la cerere, acțiuni, criptomonede, tot ce vreți, undeva spre ora 3-4 după amiază. Bun, stocks. Path, bine aici, Path, s-a dus bine. Target 19, în moment dat când închide, de fapt a închis deja în zona asta de gap de aici. Nu știu, poate a făcut un parteneriat și a găsit lichiditate, după cum se poate vedea, dar clar că problema vine odată ce urcă spre zona de 19, dar arată binișor aici. Toate acțiunile arată bine aproape. Până și Roblox arată bine de aici, din zona asta pentru închidere de gap în zona superioară. Sper că ne-am uitat, arată bine. Netflix e bine, da, arată bine suportul ăsta din zona de 67, target 82, vedem de acolo. PLTR-ul, na, ce să mai zicem, se întoarce graficul invers, țineți cont că am PLTR pe spot. Deci e bine, pe o parte îmi oprește poziția, pe de altă parte printez niște bani și poate mai retrag ceva din poziția de PLTR. AMC-ul nimic. Tesla, da, asta era ideea, din a făcut un bounce mult prea devreme, 290-227, vom să fiți atenți pe range-ul ăsta, 369 închide gap-ul și apoi probabil corecții. Cospi se întoarce și ea, toate au reacții în afară de cripto, nu e niciun fel de problemă, ducem în spate durerea până când va veni reacția și pe cripto. Sofiu, nu știu să zic de el, nu-mi place din motivele astea. Asta nu-mi place. Ok. Dar asta nu m-aș încumeta aici la a spune că e bottom și all-time high. M-aș încumeta mai repede că e redistribuție pentru mai jos văzând salary, dar vom vedea. Dar dețin în continuare. De la 9 am vândut o parte aici, după cum știți. MSTR-ul lateral și m-aș gândi la un short peste 126, dar nu e încă acolo. Oracle.
Nu mă gândesc la shortat momentan. QQQ, Nasdaq. Nasdaq-ul, foarte bine, din nou a făcut fake-out la fel, aceeași mutare, aceeași mutare, aceeași mutare. Deci că le printează cu mâna Dumnezeu. Aceeași mutare, da? Putem să vedem de aici. Bam! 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 Adică n-ai ce să faci. Atâta timp cât ține trendul ăsta, mergi cu el. E bullish, tata, adică. A adus că sunt urși din ani de zile. Arată rău bursa, arată rău, va pica. All time. Arată rău bursa, arată rău, va pica. All time. Arată rău bursa. Na. Asta zic. Da, nu te pui cu trendul. E parabolic. În continuare nu e încă parabolic. Parabolic ar fi 40.000, 50.000, velurile astea. Arată bine. S&P-ul, ce să mai zicem, adică fără cuvinte. Fără cuvinte, ai targetul la 7.800, apoi 8.000 pentru psihologic, probabil corecție. Nu ești departe de o corecție. Nvidia mai slabă decât cealaltă, n-a făcut all-time high, ai nivelul de 230. Plug Power nu ne interesează. Ce ar mai fi interesant pe aici? Moderna și-a atins targeturile, n-are rost să mai vorbim de ea momentan, dar tot bullish e, probabil mai sus aici. Dacă mai vine vreo pandemie, NIO, nimic, pe unde l-am lăsat, singura acțiune care nu e în profit. NIO în continuare nu este în profit, iar aurul corectează un pic, argintul corectează un pic, argintul la rezistență, se poate vedea de ce. Adică ochiul liber, Baba și a slăbuță și SpaceX-ul e la rezistență. Dar cam atât, mai vedem săptămâna viitoare ce se mai întâmplă pe aici. Treasury bonds dau înapoi, cumva puterea inflaționistă scade de asta, dar ești într-un nivel în care poți să te gândești la asta și la US2 și la US10, adică erai foarte sus. Și asta e ok, se menține economia pe linia de plutire. Așteptăm și de la cripto o reacție așa, măcar un ETH la 2200, adică nu cerem prea mult, știi ce zic? Adică nu e o cerință prea mare pentru ETH să se ducă un 12%. 12% în trecut era nimica toată. Cum era cu cripto, bate așteptările și gainsurile bursei? Uite că nu le bate, cel puțin în ciclul ăsta, le-a bătut în ciclurile precedente. Nu e prea târziu încă, dar momentan are de recuperat masiv, pentru că s-a decorelat total. Din nou un alt lucru diferit față de ciclurile precedente. Și ăsta e adevărul. Bun, 3 ore și 10 minute, cred că o lăsăm aici. Nu știu dacă mai era ceva de discutat. Eu zic că am discutat despre tot. 3 ore de informații importante din piețele financiare. Imediat mă uit aici. Nu. Iar cred că am discutat despre tot. Nu știu dacă ar mai fi ceva de adăugat. Toate informațiile relevante pentru săptămâna viitoare. Dar până săptămâna viitoare, dar concluzia e următoarea. La nivel fundamental, cripto arată foarte bine și aici mă refer la rețelele de blockchain care au și o utilitate, nu la toată zona de cripto. La nivel de preț arată foarte prost. Asta de cele mai multe ori a dus la lucruri pozitive pe termen lung și la oportunități destul de bune de acumulare. Asta nu-ți garantează că se va întâmpla neapărat la fel. De asta fiecare trebuie să știe riscul în momentul când investește, deoarece în orice investiție pe care o faci ai un risc. Da. Dar mi se pare un risc recompensă chiar decent și spre foarte bun în momentul de față în zona de cripto. Știrile sunt din nou foarte pozitive pentru cripto, totul este pozitiv, ETF-urile cumpără, nu ne-am mai uitat, dar putem să ne uităm aici dacă vreți și la Bitcoin și la ETH. Dar ce este pozitiv ce este negativ este prețul. Da, nu este o problemă, problema ar fi ca fundamentele să fie proaste. Dar dacă ne uităm aici, acumulări foarte mari, ai avut ieri doar niște 961 în ieșiri. În Bitcoin nu știu dacă putem să-l punem pe USD ca să vedem. 61 de milioane, da? Ulterior am văzut săptămâna trecută multe intrări aici, vreo 5 zile la rând, o mică ieșire, o intrare, o mică ieșire aici. Hai să ne uităm și pe ETH, dar arată bine flow-urile, ne uităm și pe grafic ca să vezi. Grafic arată bine, adică ești pe verde. Ne uităm și pe Ether. La Ether, în timp ce la Bitcoin ai avut ieșiri ieri, ieri ai avut intrări pe Bitcoin, după cum se poate vedea. 3930, ai avut 907, 7600 ieșiri aici totuși în 2 zile, dar ai avut 1, 2, 3, 4.
Dacă ne raportăm la USD, 50, 60, 90, 40 de milioane, 14 doar, 1 milion doar și 7 pe plus. Deci din nou, net pozitiv din nou. Totul arată bine, cripto e mor pe hârtie, dar este foarte, foarte activ în zonele care trebuie să fie activ. Va veni și vremea noastră, nu suntem supărați, sau cel puțin nu sunt supărat pe faptul că totul performează și bursa performează și cei din bursă fac bani, pentru că fac și eu, am bani băgați în bursă. Nici voi nu trebuie să fiți supărați că performează bursa și cripto nu, deoarece se va întoarce și la noi ulterior lichiditatea, cum a fost și în trecut. Okay. Bun, putem să ne uităm și pe bursa românească dacă vreți un pic. Îl găsiți aici la Stonks, mergeți la secțiunea Stonks, podanință.ro și vă uitați la BVB. Și puteți să vă uitați aici. Pică un pic euro, dar foarte puțin, USD-ul cu RON-ul, USD-RON pică mai mult, un pic RON-ul se apreciază și după cum vezi, din nou, H2 bine, Romgazbil. Totuși țineți cont că vreo 6 companii sunt, nu știu, 40% din index, poate chiar mai mult. Deci foarte comprimat, plus n-ai futures. Am înțeles că futures-ul va veni de luna viitoare. Poate să fie o rotație din AI în cripto prin 2026-2028? Absolut, da, absolut da. Dar momentan până când nu o vedem, n-are rost să ne îmbătăm cu apă rece. Trebuie să vedem asta, cum am văzut acum o rotație din Nasdaq în S&P. Trebuie să o vedem. Când o să vezi o candelă de 15% măcar, dacă nu 20% pe ETH, și atunci ne putem vorbi despre rotații. Ok. Până atunci, spor la acumulat, dacă asta vă doriți în ceea ce înseamnă cripto, în ceea ce înseamnă acțiuni, spor la portofoliu, să-l redresați cât mai bine și cel mai important, nu renunțați la investiții, vor veni vremuri și mai bune și în momentul când se va întâmpla, vreți să fiți și voi acolo, nu vreți să priviți de pe margine. Pentru că cel mai rău lucru este să faci parte dintr-o piață, să renunți la ea și apoi să vezi cum piața aia performează în fiecare zi la all-time high. Stay safe, much love, ne auzim!